și domnilor, bine ați venit la o nouă ediție a emisiunii Ultima Instanță. În ultimii 33 de ani am asistat la distrugerea, și nu e un cuvânt neadevărat, la distrugerea mediului de afaceri românesc. Cine a făcut asta știm prea bine, politicienii sau chiar anumite corporații străine care au poftit la bogățiile noastre și uite așa ne-am trezit pe zi ce trece că am cam rămas fără mediul de afaceri românesc. Când credeam că le-am auzit și le-am văzut pe toate, ce credeți că se întâmplă? Vin băncile, da, acele bănci străine, despre care acum 2 săptămâni domnul deputat Dumitru Coarnă ne spunea chiar aici în emisiune că scot lunar niște multe miliarde din banii românilor, evident, peste hotare. Deci vin băncile astea și trimit SMS-uri către clienții lor, în care îi anunță, bineînțeles că le măresc ratele, în mod ilegal, și o să discutăm despre asta mai târziu, de ce ratele pe care le măresc băncile sunt ilegale din punct de vedere juridic. Și ca să fie bomboana pe colivă și mai apetisantă, le dau sfaturi clienților din România să nu se spele ca să nu mai consume apă, să stingă becurile prin casă ca să nu mai consume lumină și așa mai departe. Am văzut foarte, foarte multe obrăznicii, cum vă spuneam, în acești 33 de ani, din partea politicienilor noștri, din partea celor care ne-au condus și ne conduc, dar o obrăznicie mai mare decât cea pe care o săvârșesc băncile în momentul ăsta în care ei sfătuiesc clienții pe care îi jupoaie efectiv prin acele împrumuturi care au condus la distrugerea multor vieți. Să nu uităm că chiar în urmă cu 3 luni IML avertiza că în urma creșterii ratelor, a prețurilor și a vieții grele de alminteri pe care ne oferă Guvernul României, au crescut și numărul sinuciderilor. Un profesor de marcă în economie al României, domnul Șerbănescu, ne spunea în urmă cu niște ani că am ajuns o colonie. Evident că nu l-am crezut, dar văzând ceea ce se întâmplă acum, într-adevăr suntem o colonie. A cui? Mă gândeam ca unor țări, a unor puteri străine. Când colo, ce să vedeți? Suntem o colonie a multinaționalelor, a băncilor străine, că noi nu mai avem bănci românești, n-am înțeles de ce. Și uite așa, am ajuns să nu mai fim stăpâni în țara noastră, că stau și mă gândesc dacă peste un an, 2, 3 sau peste câteva luni, nu cumva ni se interzice să mai vorbim și limba română. În această seară, ca să nu mai lungesc, alături de mine i-am, ca invitați special, pe domnul deputat Dumitru Coarnă. Ne-a promis că o să se întoarcă să vorbim despre subiectul acesta. Am promis că o să vin și cu un specialist. Și ați promis și v-ați ținut de ca de obicei, dumneavoastră mereu vă țineți de promisiune. Vin și cu un specialist pentru că eu sunt jurist și atunci sigur că am și informațiile și mă și documentez, dar de multe ori când simt nevoia, trebuie să mergi la izvor, să mergi la specialist, pentru că atunci înțelegi mecanismele. Și atunci dați-mi voie să vi-l prezint și pe domnul Gabriel Marin, antreprenor. Bună seara, bine ați venit, domnilor! Seara. Mulțumesc de invitație! Să intrăm direct în subiect. Da. Domnul deputat, vă rog eu frumos, m-au întrebat și telespectatorii și cam toată lumea și pe rețelele de socializare, vor să mai spuneți odată cifra aceea, care pe mine m-a șocat. 250 de miliarde anual, am spus eu, pleacă din România, reprezentând petrol, gaze, energie, agricultură și bănci. Deci, dacă facem o... Și capital. Și capital. Dacă facem o evaluare a raportului economic între România și Uniunea Europeană, suntem pe minus extrem de mare, un deficit extrem de mare, adică practic pleacă 250 de miliarde de euro. Banii noștri. Banii noștri. Păi am spus, gaze, petrol, energie, apă, grâne, adică vorbim de agricultură și sigur capital, pentru că până la urmă o să vedeți băncile în ultima perioadă de timp, și o să vă spună domnul Marin mai bine decât mine, folosesc practic depozitele românilor pe care le scot din țară și nici măcar nu mai finanțează mediul de afaceri din România. Deci noi pierdem cam 250 de miliarde sau pleacă din România 250 de miliarde anual de euro și primim
urmează să primim prin PNRR 15 miliarde granturi. Da? Vedem câte ori fi până la urmă. Dacă facem calculul, să vedeți că suntem pe minus 235 de miliarde. Și atunci, îți pui serios întrebarea, este o organizație în care România ar mai trebui să rămână în această conjunctură, adică n-ar trebui denunțat un pic acel tratat politic, n-ar trebui să umblăm noi la niște pârghii sensibile în cadrul acestei organizații, pentru că, practic, în ultimii 30 de ani, România a pierdut aproape tot. Nu mai vorbim de resurse. Am pierdut, dacă vreți, cel mai important lucru, forța de muncă calificată. Cea mai mare plus valoare a unei societăți este forța de muncă calificată, care, practic, ar fi trebuit să producă în țara noastră și atunci noi am fi fost mult mai avansați, mai dezvoltați. Uitați-vă că avem peste 8 miliarde de oameni, de cetățeni români plecați din această țară. 8 miliarde este cifra reală. Nu vorbim de statistica pe care ne indică 4-5 miliarde, statistica oficială, dar cifra reală undeva la 8 miliarde. Sunt oameni care au fost școlarizați în România, oameni care au câștigat aceste capacități profesionale în această țară, pe banii din bugetul public, din taxele și impozitele pe care noi le plătim, și atunci ei merg și dezvoltă activități economice în Germania, în Franța, în Italia, în Spania, în Canada, în America, așa mai departe. Practic, noi pierdem tot ceea ce producem în țara asta, inclusiv forța de muncă calificată. Și atunci îți pui serios întrebarea, ce fel de țară suntem? Mai suntem o țară suverană? O țară suverană, știți că suveranitatea este direct legată cu proprietatea. Are un raport juridic de cauzalitate direct. Ai proprietate, ai suveranitate. Nu ai proprietate, nu ai suveranitate. De-aia spunea domnul Șerbănescu. Domnul Șerbănescu avea dreptate. Mie îmi place mult de domnul Șerbănescu. O zice și acum. Păi de la dumnealui am învățat și eu lucrul ăsta și mulțumesc, pentru că în momentul în care nu ai proprietate, nu mai ai suveranitate. Atunci ești colonie. Cel care ți-a luat resursele, care ți le-a acaparat sub o anumită formă, ți-a luat și suveranitatea, pentru că el dispune. Degeaba spunem noi că avem guvernul Ciucă, guvernul Ciolacu sau oricâte mii de guverne am schimbat. Noi nu se schimbă nimic radical în țara asta, pentru că suveranitatea noastră este, dacă vreți, transferată cu proprietatea pe care... Dar n-au venit ăștia așa din afară și au luat-o. Li s-a dat. Doamna, li s-a dat. Adică mă gândesc că n-au venit și ne-au invadat și ne-au cotropit și ne-au luat suveranitatea. Și cu asta o să închid, ca să las pe domnul, domnul Marin, că e mult mai ancorat în aceste realități decât mine. Nu, practic ei au venit cu niște interpuși, cu niște oameni pe care i-au avut aceste entități străine, i-au implementat în punctele cheie în România, gen SRI, DNA, guvern, și atunci ai 3-4 pârghii pe care le folosești și sigur că în momentul 2 tot profitul este externalizat, tot profitul este scos din România. Uitați-vă că în România, în ultimii 30 de ani, eu n-am văzut, de exemplu, un dosar de evaziune fiscală pe o corporație. Nu. Oare ei nu fac evaziune? Am avut și Microsoft fără Microsoft. Păi am avut dosar Microsoft fără Microsoft. Deci cam asta este realitatea cruntă din România și atunci sigur că noi suntem cei care pierdem fundamental tot ceea ce nu... Dumnezeu ne-a înzestrat și cu resurse naturale și cu resurse umane foarte bine pregătite, că poporul român este un popor inteligent, este un popor nativ inteligent, care întotdeauna s-a descurcat, pentru că a avut această abilitate de a se plia bine pe anumite evenimente, pe anumite, știu eu, elemente pe care le-a avut în decursul istoriei, le-a speculat bine și am rămas, că dăinuim aici de mii de ani la răscrucea marilor imperii. Sigur că trebuie să discutăm deschis cu poporul român aceste elemente, aceste cifre pe care nimeni oficial nu vrea să le abordeze, nimeni nu abordează discuția din perspectiva asta și e clar că adevărul spus pe jumătate e mai periculos decât o minciună. Politicienii noștri vin și vorbesc doar de PNRR, doar de ce primim sau urmează să primim. Dar nu și ce dăm pentru a primi. Da, exact. Păi, noi trebuie să facem, un coș valoric, să vedem ce dăm, ce primim și cu ce rămânem din toată povestea asta, economic vorbind, nu mai zic politic. Că până la urmă, politicul este o expresie concisă a economicului. Dacă ei ne-au luat proprietatea, ne-au luat și guvernul. Asta e. Domnule Marin, cât de afectat este mediul de afaceri românesc și ce a condus la faptul că am văzut de-a lungul acestor ani, dispărând de pe piața românească, firme românești, firme de ale noastre, aveau un capital, modul în care ele au fost falimentate, asta ține de juridic și domnul deputat știe la ce mă refer, prin ce fel de subterfugii au procedat.
care este situația la ora actuală a mediului de afaceri românesc și ce credeți dumneavoastră că trebuie făcut ca să se dezvolte firmele românești? Dacă îmi permiteți, Vă rog. m-aș întoarce un pic, aș prelua câteva idei de la domnul Coarnă și le-aș dezvolta. Sau și de la dumneavoastră ați întrebat de ce au venit. L-aș cita aici, că mie îmi place foarte mult istoria, pe Stalin, care a spus o dată lui Gheorghe Udej, zice, voi în România aveți mult mai multe cozi de topor decât avem topoare noi aici. Lucru care este extrem de adevărat. Nu știu dacă ați avut vreodată, hai să nu spun oportunitatea sau s-a întâmplat, să întâlniți funcționar român la Bruxelles, n-aș vrea să dau nume, care încep și vorbesc, voi românii aici nu știți să faceți, eu am făcut, voi românii nu puteți. Încep să devin violent, aș putea spune, când aud expresia asta cu voi românii spusă de un român. Acum, ca să nu divagăm foarte mult, de ce s-a întâmplat asta? E răspunsul acela prost și brutal, pentru că au putut. Li s-a Pentru că li s-a permis. Li s-a permis. Asta vreau să zic, da. Li s-a permis în toate domeniile. Unul din subiectele, iarăși un răspuns pentru domnul Coarnă, da, evident că nu pentru cine este economist sau are studii, știe foarte bine că există un circuit al banilor și există un circuit al avantajelor economice nemateriale. România a dat o piață de 200-250 de miliarde, care e piața românească, fără niciun fel de condiții, către multinaționale. S-a pierdut retail-ul, s-a pierdut producția, s-a pierdut producția din România voit, ca să poți să, știți bine, cazul cu zahărul, a fost iarăși acel caz celebru cu acel personaj, Ion Nicolae. Nu-l cunosc, nu am avut niciodată, nu sunt admirator, dar adevărul crud e că acel om, nu comentez cum, avea 5 fabrici de îngrășăminte în România. Și angaja vreo 10.000 de oameni. Și forță de muncă românească. Exact. Nu, dar răspundea la o cerință clară a pieței. Și în momentul respectiv a intervenit justiția, ca să nu spun altfel, pe un subiect legat de subvenția de gaze. Acum, doamnă, peste tot îngrășămintele sunt subvenționate. Agricultura e subvenționată. Știți că peste 40% din bugetul Uniunii Europene se duce pe subvenții agricole. Și asta e bine, că acum 20 de ani era 60-70%. În România chestia asta a fost făcută infracțiune. Repet, să nu mă înțelegem, nu protejez pomul, n-am văzut niciodată, nu știu cine. Dar rezultatul e unul singur, că a fost băgat un an la pușcărie, după care toate cele 5 fabrici de îngrășăminte s-au închis și acum, bineînțeles, România de unde importă în principal îngrășăminte? De la cei care ne-au impus statul de drept, care pe această au reușit să impună și, bineînțeles, îngrășămintele lor subvenționate vin în România în numele democrației, evident. Îngrășămintele produse în România subvenționate sunt corupte, sunt cu toate celelalte. Da. Dar, revenind, suveranitatea națională e legată de proprietate, sunt câteva verticale esențiale ale suveranității, sistemul financiar bancar, ca să ajungem la subiect, este unul din ele. E clar că la anul 1990, orice firavă inițiativă și antreprenoriat românesc a avut problema fundamentală a finanțării. Nu poți să vii să-i dai, să te duci să pornești un business privat fără capital. Cine avea capital în 90? Nimeni aproape. Sau, mă rog, vechii exponenți al Partidului Comunist, sau că acolo au stat banii întotdeauna. Dar ca tânăr antreprenor și am trecut pe asta, aveam 30 de ani și am plecat de la stat în 90 după 3 luni de zile. Și a fost îngrozitor pentru că nu erau nici bănci la momentul respectiv. Mă rog, ce s-a întâmplat este că economia românească, antreprenorul român a rămas în continuare decapitalizat, e o realitate. A fost acea privatizare agresivă și violentă, vânzare, de fapt, agresivă și violentă a băncilor din România. A fost, cum să spun eu, în momentul respectiv deja controlul pe finanțarea economiei românești a căzut. Nu întâmplător, privatizarea băncilor române s-a întâmplat foarte repede. S-a întâmplat foarte repede.
După care fluxurile de capital s-au oprit către industria românească. Pe anumite motive, aș putea spune că încerc să fiu echidistant, obiective. Dacă Sidex-ul nu era capitalizat sau că pierdea bani, e adevărat. Dar dacă îl închizi brusc sau vrei să-l translatezi brusc spre economia de piață, dă-i și șansa de a-și recâștiga capitalizarea, ceea ce nu s-a dat. Există, într-adevăr, știți că băncile străine, când veneau în România, trebuiau să depună capital social. Că iarăși încerc să fiu scurt, putem să discutăm ore întregi pe subiectul ăsta. Avem 2 ore la dispoziție, așa că vă rog, spuneți-ne tot ce e de spus. Ce s-a întâmplat? Băncile au venit cu capitalul lor, au început să ofere credite, a fost și o perioadă în care mai luau bani și de la băncile mamă, aia a fost, să zicem, perioada romantică și de creștere economică până în 2008-2009, în România cu o latență 2011-2012, după care situația economică s-a înrăutățit și în țările lor de origine, drept care ușor, ușor băncile și-au retras capitalul și după care, că și aici există, aș face o paranteză importantă, ne facem iluzii dacă ne închipuim că în lumea din ziua de azi se mai poate discuta de moralitate sau de principii. Nu, e o lumea banului. Cine nu înțelege că în spatele fiecare acțiuni politice, orice, este banul și numai banul, înseamnă că nu înțelege lumea în care trăim. Că România este o colonie, da, este extrem de adevărat, este o colonie pentru că poate. Ceilalți au putut să o facă o colonie. Iar băncile au fost, într-adevăr, principalul lucru cu care această colonizare a României. Pentru că dacă stai resursa financiară, capacitatea de a te credita, s-a terminat. Nu ai cu ce, că toată lumea ai nevoie în fiecare lună, ai de plătit salarii, ai de plătit taxe și te uiți și de unde să iei bani. A mai apărut, și asta a fost tot un instrument, celebra, nu știu dacă știți, încerc să nu fiu foarte tehnic, Know Your Customer, în care, și aici e și o parte a presei, în care, în momentul în care apăreai în ziar, nu contează că în final nu erai condamnat, nu aveai nicio problemă, era suficient că apăreai în ziar și în momentul ăla se termina creditarea ta, la toate băncile din România. După care băncile s-au dus, și aici o să reluăm subiectul ăsta, se ducea la domnul guvernator, presupun, ca să nu zic că n-am de unde să știu dacă s-au dus, dar presupun, așa și făcut și eu dacă aș fi fost bancă străină, și a spus, domnul guvernator, noi vrem să finanțăm economia românească, dar uitați-vă, firmele românești nu numai că sunt mici și sunt subcapitalizate, domnule, sunt și corupte. Ia uitați ce scrie în ziar, că sunt corupte, că sunt nenorocite. Nu putem să riscăm să finanțăm aceste firme. Aveți ceva împotriva dacă noi depozitele, plasamentele care le avem, le valorificăm afară la noi? Și bineînțeles că domnul guvernator patriot... În mărinimia dumisale a spus, bineînțeles, așa e, firmele românești, uite ce spune DNA-ul, uite ce spune toate astea, sunt nenorocite. Acum uitați-vă pe rapoartele Băncii Naționale, ca să nu vorbim, în fiecare an, pe rapoartele oficiale, între 4 și 6 miliarde de euro pleacă din România și, atenție, doamnă, nu vorbim de profit. Vorbim de mișcări de capital. Pentru că se spune că nu au ce să facă, ce plasamente să facă în România. România, care și antreprenoriatul român, care e disperat de finanțare. Acum, condițiile de finanțare devin din ce în ce mai îngrozitoare. Banca Națională are un stil și o procedură spectaculoasă. Că știți că în România fascinația funcționarului public sau oricare ar fi el este să aibă toată puterea și nicio responsabilitate. Justiția, banking-ul. Deci Banca Națională dă note interne în care spune, de exemplu, că pentru, mă scuzați de expresie peiorativ, țiganii români, numai dacă au 120-150% colaterale imobiliare se califică pentru creditare. Dacă nu știați, vă spun, puteți să o verificați. De asta m-am și uitat așa, ciudat pentru la că piața e periculoasă, ca să repet o spusă acelui personaj care, după părerea mea, e trist, domnul Vasilescu, și probabil că ar trebui să, cu tot respectul, eu mă simt insultat când îl văd vorbind la televizor, că am senzația că cineva mai e de prost la vedere.
că, vai, că nu înțelegem că băncile din România lucrează și, repet, e justificat să o facă așa, că ei lucrează pe profit. Și ei lucrează pentru țările lor. Adică ei nici nu pot să-i condamn. Asta e viața, asta e, tu lucrezi pentru țara ta, evident, ce-ți treabă de... Ai venit aici, ai luat niște bani, la revedere. În momentul de față, băncile străine au acordat aproape zero pentru sectorul privat din România, au avut acest debușeu uluitor al obligațiunilor de stat, pentru că o bancă are două opțiuni. Cumpără obligațiuni de stat sau reinvestește în... Că statul român s-a împrumutat în ultimul 3 ani de zile, că și-a dublat aproape datoria publică, dar a ajutat și băncile străine, care brusc ce au făcut? Au început să cumpere toți banii, să duceau în obligațiuni. Duceți-vă ca, dacă aveți o firmă, o micro-întreprindere, un butic, un restaurant, să luați bani de la bancă. Și nu că n-ar vrea. Dar reglementările Băncii Naționale, sub acel cuvânt care este absolut sinistru, politică prudențială, este cuvântul preferat al domnului Vasilescu, prudențial, a tăiat partea de finanțare. Acum, adevărul e că sunt și multe business-uri riscante, într-adevăr. Nici nu poți să-i spui unei bănci, dă-i bani oricum. Dar, la un moment dat, hai să spun că dacă ai un butic, mai reușești ceva. Dar dacă ești o firmă care vrei să crești, să devii semnificativă, deci în momentul în care necesarul tău de credit a crescut, s-a rupt firmă, gata, nu poți să te califici, nu. Ai câștigat, de exemplu, un proiect european, vă dau un exemplu, 10 milioane. În mod normal ai cofinanțare de 3 milioane, 4 milioane, 30-40. Te duci la o bancă, spui, ajută-mă și pe mine la cofinanțare până la revedere. Nici nu stau să discute. Deci, ai clădiri, ai apartamente, ai... Nu, zic, noi suntem o firmă și dacă am un apartament în care stau, nu l-aș pune la momentul respectiv. Nu că fără alt... Zic, dar de când s-a întâmplat asta aici? Acum 3 ani de zile, zice, a apărut o notă a Băncii Naționale cu garantarea, cu colaterale. Atenție! Normele interne ale Băncii Naționale nu trec nici prin Parlament, prin nicăieri. Domnul Isărescu conduce România, conducând finanțarea. Și cred că e singura instituție din lume care nu are responsabilitate penală. Exact. Deci eu n-am putut să văd în toată lumea civilizată, sau dacă vezi, ne raportăm la lumea euroatlantică din care noi facem parte, ca o instituție a unui stat. Și nu poate fi controlată de nimeni? Nu răspunde, nu are responsabilitate. Nici administrativă, nici civilă, nici disciplinară, nici penală. Nici penală? De niciun fel. De niciun fel. Îmi scrie cineva de combinatul chimic, scuzați-mă, de combinatul chimic de la Craiova, care a fost ras. Da. Păi în logica asta, apropo de cozile de topor, ce s-a întâmplat cu România, în momentul în care noi am încercat să aderăm la diferite structuri, ni s-a cerut ce? Un tribut. Dar tributul a fost extrem de mare, de costisitor. Practic, noi am plătit tribut și în Franța, și în Germania, și în America. Imaginați-vă 2003-2004 cu aderarea guvernului Năstase, da? Atunci OMV a venit și a cumpărat în România ce? Sau ce s-a impus să vindem noi către? Să vindem Petrom. Știți care au fost activele României atunci, în anul respectiv, când s-a întocmit contractul? Știți care au fost activele? 100 de miliarde de dolari la nivelul anului 2003. 100 de miliarde de dolari. Însemnând tot petrolul din România, o mare parte din gaze, combinatul chimic de la Craiova, petrochimia de la Pitești și la indirecte combinatul chimic de la Râmnicu Vâlcea. Deci 100 de miliarde de dolari nivel an 2003. Știți cât a primit România în urma contractului? Cred că mărunțiși. 10%, 100 de milioane. Mărunțiși. Contractul a fost încheiat pe 600 de milioane de dolari, din care 500 de milioane taxa de mediu, pe care a plătit-o tot România, și noi am rămas cu 100 de milioane, atenție mare, și am dat active de 100 de miliarde, iar combinatul chimic de la Craiova a fost ras de la suprafața Pământului. Și atunci cum vreți să fim noi competitivi, să avem bani de pensii, să avem bani de salarii, să avem o economie performantă, să avem locuri de muncă și să avem forță de muncă calificată? Pentru că economia practic distrusă de către cozile de topor din România, pentru că practic ei ce au făcut? Au luat coada de topor, i-au dat-o lui Ciolacu sau lui Nicu Ciucă în mână și ne-a dat ea în cap, la propriu. Acum, dacă îmi permiteți, a fost și multă ignoranță și multă prostie, cu tot respectul. Foarte mulți neînțelegând au... Da, cred că nu numai corupția, să zicem că corupția e într-o proporție de 50%, dar e și proporția de 50% de incompetență, ca să zic așa. Mă refer la cei care conduc și care au
factorii de decizie. Au fost băgați în seamă. Acum eu încerc să fiu obiectiv, că sunt cel mai în vârstă de la masa asta. Vă dați seama, toți am pornit în 90 de la aceeași poziție, de la un salariu de 2500 de lei. Și brusc te invită, dau un exemplu, OMV-ul sau Societe Generală la Paris, te duce. Normal că începi să te bagă în seamă. Te așteaptă la aeroport cu mașina. Ce frumos! Crește nivelul. Exact. Și spune, știi ce, avem aici o chestie, că trebuie să migrați spre economia de piață. Bun, economia de piață e un lucru frumos, nu-l contestă nimeni, dar era cineva din antreprenorii români, și aici mă refer nu neapărat antreprenorii mici, la și instituțiile, băncile mari românești erau pregătite pentru economie de piață? Nu. Părerea mea este că, dincolo de cozile de topor există ca noțiune, dar a fost și o doză foarte mare de ignoranță. Pe de altă parte, uitați-vă că cam toate vârfurile românești din industrie, din toate astea au fost retezate. Unele pe corupție, iarăși nu comentez, poate că au fost cazuri reale și sunt convins că au fost cazuri reale. Dar ceea ce nu se... Eu mi-aduc aminte un caz și aici domnul Coarnă contraziceți-mă că a fost un caz chiar în presă în care celebrul Vivendi Apanova a fost surprins de DICOT într-un flagrant, cu banii pe masă. Banii pe masă. Da, cu banii pe banii masă, pe exact. masă, banii pe masă și ancheta penală a fost închisă. Pot să vă dau detalii. După care domnul ambasador francez s-a dus la primul ministru, se pare că a spus că dacă se va face o urmărire penală împotriva cetățenilor Franța, își va reconsidera investiția de la Pitești. După 4 ore, cei 2 cetățeni francezi, directorii generali, că erau cu 2 semnături, erau în avion spre Paris. Și atâta tot. N-a vorbit nimeni nimic, n-a făcut. Ați menționat cazul pe care eu îl știu destul de bine, Microsoft. A fost vreodată corporația de vină? Vai! Au fost niște români murdari care... n-a fost nimeni audiat în alte țări, reprezentanții ai Microsoft au fost audiați, la noi nu. Păi știți de ce? Era Microsoft fără Microsoft. Doamnă, în momentul în care pe oferta pe care a dat era semnătura acelui individ, Florică, cum îl chema, Florică, celebru, da. Și era semnătura direct country managerului de Microsoft din România, în orice țară civilizată, cu un stat de drept, ei pe amândoi, că au semnat amândoi. Păi da, de acord. Știți cum ar fi, ca să înțeleagă oamenii, dosarul Microsoft fără Microsoft, cum ar fi dosarul Bădălău fără Bădălău. Fără Bădălău, da. Știți care, vedeam o glumă pe Facebook, Bădălău toată viața la șpagat, a luat mită, acum a fost arestat pentru faptul că a dat mită. Știți? Da. Adică s-a întâmplat invers. Și atunci imaginați-vă dosarul Bădălău fără Bădălău, adică eu dau mită și sunt absolvit de pedeapsă pentru că nu trebuie să fiu cercetat penal, și asta cu concursul larg al autorităților la cel mai înalt nivel. Și aici fac trimitere la SRI, că aveam protocoale, și DNA. Și fac trimitere la 2 oameni, ca să strâng în comunicare, la Coldea și Chioveși. Deci, practic, oamenii ăștia, reprezentând cele mai puternice instituții din statul român, au acționat cu bună știință împotriva intereselor noastre generale. Au distrus capitalul românesc la propriu. Și au fost și medaliați. Păi tocmai de aia. Nu, adică... Știți care mai circula o glumă pe Facebook, apropo care e reală. Care e reală, că în momentul în care dacă șeful serviciului tău de informație ca țară e premiat de altă țară... De serviciul secret al altei țări, pentru că la revedere. Primit de la CIA. Deci știți că era pe Facebook o altă glumă. Dacă practic, medalia pe care o primește șeful serviciului secret din România de la altă țară e ca și când atunci cineva, un vecin după scară, ți-ar premia nevasta. E adevărat, pe și noi am avut 2 reprezentanți ai puterii, nu dăm numele, care au fost premiați. în acest moment este domnul profesor Paul Moraru, președintele ITV. Bună seara, domn profesor! Ne auziți? Să românile, bună seara! Bună seara, domnul Moraru! Foarte mult de tema acestei emisiuni, pentru că la urma urmei stăm și privind despre jaful secolului. Vor fi tot timpul jaful din punctul ăsta de vedere, atâta timp cât avem acest sistem bancar care este și ineficient la urma urmei. Aș vrea să fac ca și o trecere în revistă. Acest jaf s-a putut permite pentru că noi, cu toții, atenție, nu numai clasa politică, clasa celor care au avut dreptul la vot, pentru că ani și ani de zile tot se spunea că țara se transformă, nu în sens pozitiv, ci în sens negativ. Și la urma urmei, când vedem că ne pierdem această autoritate statală, o pierdem datorită faptului că ne-am pierdut întreaga economie.
Și atunci e normal că am devenit o țară bananieră și suntem în cădere pe tobogan din acest punct de vedere. Trebuie să uităm un lucru, să nu uităm un lucru, că la ora actuală văd că se menține același sistem, da? Sistemul de bișnițăreală, nu de oameni de afaceri. Pentru că și pe vremea lui Iliescu, de exemplu, sau 90, 92, 93, eu vorbeam cu mai mulți politicieni, dintre care și cu Adrian Păunescu, Dumnezeu să-l ierte, și le spuneam de unde românii știu să facă afaceri când au trăit într-un stat centralizat. Toate aceste afaceri care se fac în România cu vânzarea de întreprinderi, da, se face numai în sistem de bișnițăreală. Adică să se comisioneze directorii, secretarii de stat, miniștrii și așa mai departe. Pentru că privatizarea în România s-a pornit greșit. Privatizarea nu înseamnă să vând activele unei fabrici. Poți să-i credite și să restructurezi, pentru că restructurarea din punctul ăsta de vedere îți face să-ți dezvolți acel activ. Iar la mulți politicieni le-am spus cazul unor firme din Germania sau a unor firme din Suedia. Și am spus, ăștia nu-și vând activele, ei fac credite și își dezvoltă activele și devin competitivi pe plan extern. Noi nu am făcut altceva decât am tăiat de la rădăcină tot arealul pe care noi l-am avut. Și eu cred că acest jaf de care vorbește domnul Coarnă și cu domnul Gabriel Marin, da, și îl salut că a venit la noi în studio, cu un suflu de economist, da, au cu totul și cu totul o altă gândire. Da? Pentru că nu se poate o țară care este atât de producătoare, da, să-și vândă distribuția. Și puteți să vă uitați în istoria Suediei. Suedia niciodată nu să-și dea rețeaua de distribuție unei alte țări. Ei produc energie și o dau la alții și plătesc la alții. Deci ăsta e un sistem. Vă mai dau un alt caz. Islanda. Am fost special în Islanda. Hai mă să văd ce s-a întâmplat din 2008. Dom'le, din 2008, când a avut loc Marea Revoluție islandeză, a decapitat totul. În sensul că a schimbat clasa politică, a schimbat sistemul bancar. Nu mai este o bancă străină, toate băncile sunt autohtone, nu ai un McDonald's, nu ai un mall. Totul este pur și simplu autohton. Și am întrebat, dar de ce? Să nu mai plece banii din țară. Dom'le, o filozofie. Da? Și nu pot să nu compar România cu arealul pe care îl avem noi cu islandezi, de exemplu. Da? Noi suntem, și am fost de fapt foarte bogați, am avut totul, n-am știut să gestionăm ce proști ăia de comuniști au făcut. Uitați-vă la un lucru, că mulți vin la noi și ne cer tot felul de drepturi, da? Drepturile astea, să știți că se creează puțin forțat și aici mâna stângă este chiar Mungu Risănescu. Uitați-vă și documentați-vă în Dubai, de exemplu, în țările arabe. De ce în țările arabe, unde dezvoltarea este extraordinar de mare și acolo criteriile sunt extraordinar de dure? La noi o elasticitate și găsim întotdeauna puiul lui Petelea. Și atenție, dintr-o țară care era plină de nisip, da, s-a făcut acum o super civilizație din nisip.
Da, domnul, Legislația este așa foarte este. dură. Așa este, domnule profesor, dar uitați-vă la redevențele pe care le primesc ei și uitați-vă la redevențele pe care le primim noi. Și luați petrolul ca să luăm un punct comun, nu ca să luăm să analizăm sisteme identice de referință. Și o să vedeți care e redevența din Arabia Saudită și redevența din România. Pe același tip de produs. E de 10 ori mai mică sau de 20 de ori mai mică în România. Și atunci noi nu avem cum să, domnule Moran, noi nu avem cum să ne dezvoltăm. Noi nu avem cum să ne dezvoltăm pentru că avem redevențe extrem de mici. Practic noi, de cele mai multe ori, am dat acele resurse cu aproape pe titlu gratuit. Cum? Uitați-vă la sistemul suedez, ce redevențe au. Păi da, dar noi nu suntem suediani. Noi suntem tratați așa cum suntem. Hai să ne uităm la norvegieni ce redevențe au. Păi da, domnul profesor, dar noi știți cum e. Noi mijloci am fost mijloci rămânem pentru că nu avem conducători de stat, oameni de stat care să gestioneze corect aceste contracte. Că până la urmă nu e nimic nou, trebuie să avem niște conducători care să gestioneze contractele pe aceste resurse. Că n-ai cum să ieși din ciclul ăsta economic. N-ai cum să spui, doamne, de mâine nu mai particip la economia europeană. E o utopie să spui așa ceva. E o idioțenie, dar tu trebuie să negociezi așa cum ai negociat pentru tine acasă când faci un contract pentru locuința ta. Așa trebuie să negociezi și pentru țara asta. Când luăm redevențele pe grâu, pe petrol, pe gaze naturale, o să prima condiție pe care o pun să-mi îndestulez mie, să am resursa 100% pentru popor, după care restul export și acolo cu redevențe extrem de bune și profitabile pentru noi. Atunci, după care putem să discutăm economic pe buget, pentru că bugetul ăsta se compune și din venituri proprii. Care venituri proprii? Pentru că noi numai că venituri proprii, ci al nostru, numai al nostru. De la petrol, gaze, agricultură și piața de capital. Inclusiv depozitele în lei din România sunt transferate în exterior, iar piețele române, investitorii români, nu beneficiază de acest capital de lucru. Uitați-vă în agricultură că micii fermieri vor fi distruși, vor fi duși la pământ. Capital de lucru nu au, prețul a scăzut la grâu, luați prețul grâului din iunie 2022 și luați prețul de astăzi. Le-a scăzut prețul, seceta care i-a afectat într-un anumit mod, da? La cultura de porumb în zone în Călăraș care au fost pe profit zero. Da. Da? Și atunci cum se dezvoltă? Oamenii vor intra în faliment. A venit DAI acum și nu știu ce legi din astea idiote, ordonanțe de urgență și e clar că există o temă ca să fim distruși, să fim culcați la pământ. Și cu ce ești culcat? Cu propriul tău conducător, cu toporul, cu coada de topor numită Ciucă, Ciolacu, Iohannis, Virgil Popescu, că ăștia sunt cozile de topor. Trebuie să-i numim, să le dăm un nume. Că dacă nu le dăm un nume, nu înțelege nimeni despre ce e vorba. Ei vin și spun că o să majoreze pensii. Nu, aia urmează să majoreze. Dar uitați-vă cât au majorat ei costul vieții în România, pentru că 2022, paradoxal, cu un partid social-democrat aflat la putere, este anul cu cea mai mare majorare a costului vieții, cu aproape 40%, dacă privim în ultimii 20 de ani, cu partid social-democrat. Și Ciolacu vine și se mai mulțărește la televizor și încearcă să ne emită pe noi spunându-ne că ne dă. Nu, ne-a luat. Deci guvernul ăsta nu-ți dă nimic, îți ia tot. Îți ia și aerul după care respiri. Uitați-vă ce se întâmplă cu țara asta. Cu Ciolacu, cu Ciucă, cu Iohannis, cu Virgil Popescu. Oamenii ăștia trebuie să dispară. Oamenii ăștia trebuie să meargă cu totul, cu partid cu tot. Pentru că au produs cel mai mare rău acestei țări. Cel mai mare rău. Dacă românii nu înțeleg, dacă românii nu înțeleg în 2024 că acești oameni trebuie să dispară cu partid cu tot, aia înseamnă că ne merităm soarta. Dacă nu înțeleg că trebuie să votăm altceva și să avem o altă cale cu țara asta, atunci rămânem la statutul de sclav și să nu ne mai văităm niciodată, absolut deloc. Să nu ne mai văităm. Să votăm cu găleata, că acum o să cumpere voturi, că știu cum funcționează mecanismele lor. PNRR, facturi supraevaluate sau lucrări neefectuate și facturi achitate, bani pe care îi folosesc în campanie să cumpere voturile. O să le dea 100 de lei, 200 de lei, îi păcălesc pe oameni că s-a măriți, după care 5 ani de foamete. Păi nu merge așa. Haideți să votăm cum trebuie, să votăm cu mintea, da? Și cu inima pentru țara asta, după care discutăm. Dacă venim cu oameni potriviți la locurile potrivite, cu oameni de caracter, cu oameni care chiar gândesc pentru această țară. Și cu specialiști, că până la urmă am senzația că lipsa specialiștilor dintr-un guvern creează... Nu mai puțin și cu asta închid. Cât de pragmatic am fost eu? Mi-a spus economie. Și am zis, domnule, eu nu sunt economist, vă aduc? Și ați venit cu specialiști. Atunci să-i dăm voie să și vorbească. Domn profesor, vreau să... să-i dăm posibilitatea și domnului Marin să își termine ideea
Și rămâneți cu noi, vă rog. Bun, părerea mea că ce a fost în 30 de ani e istorie, putem să găsim multiple explicații pentru ceea ce s-a întâmplat. Aș vrea să mă întorc. Da, păi tocmai aici aș vrea să deschidem subiectul, pentru că să analizăm de ce s-a întâmplat. Evident, sunt multe motive, sunt mulți oameni vinovați, asta e. Aș vrea să ne întoarcem puțin la sistemul bancar, pentru că nouă românilor ni se aruncă mereu în față niște ținte false. Repet, eu ca economist nu sunt banchier, dar știu, m-am enervat îngrozitor când aud două cuvinte, prudențialitate, nu că neg prudențialitatea, și a doua stabilitate. Doamnă, politica unui stat are trei componente. Că eu încerc să ajungem la esență, da? Politica economică pe care o face guvernul, politica fiscală pe care o face Ministerul de Finanțe și politica monetară pe care o face Banca Națională. Acestea sunt cele trei elemente care definesc puterea unui stat. Acum, ce s-a întâmplat în ultimii 30 de ani, sub așa numitul stabilitate, care de fapt e o țintă falsă și este îngrozitor. Ce s-a întâmplat? Banca Națională a României a blocat leul ca într-un, știți, îmi cer scuze pentru a scoate, currency board, deci practic îți leagă moneda de altă monedă de referință. Din punct de vedere al productivității, România nu era capabilă să concureze pe nimeni la momentul respectiv. A deschide granițele și piețele și a renunțat la protecționism când tu nu erai pregătit să concurezi, a fost cea mai mare greșeală. Dau un exemplu. Austria, o țară infinit mai avansată, în momentul în care a intrat în UE, într-un an de zile, caz concret, a pierdut toată industria de lactate, s-a desfințat, pentru că au concurat cu germanii, cu olandezii, au mâncat. Industria de textile, de forestieră și produse pe care le-au luat-o finlandezii, pentru că nu au fost atât de buni să concureze. Gândiți-vă, România era și mai departe. Ai deschis piețele. Și atunci, care era singura soluție? Că aș vrea să rămână la subiectul politicii Băncii Naționale. Că lucrurile, termenii sunt foarte greu de înțeles. Aveai o singură, să suporți exporturile românești, să le subvenționezi. Cum se subvenționau? Devalorizarea monedei. Doamne, în ultimii 10 ani, polonezii au devalorizat zlotul cu, nu știu, 60%, ungurii cu 100 și cea. De ce? Ca să sprijine industria locală, pentru că e clar că pe termen de piață, după 50 de ani de comunism, nu puteai concura. Noi l-am avut pe Banca Națională a României, care a zis, nu, criteriul nostru e stabilitate. Bulgaria, că vorbim de România, știți că din 2000, când au avut hiperinflația, leva bulgărească a fost legată de marcă și ulterior de euro. Nu sunt în zona euro, dar sunt ca și cum ar fi în zona euro. România este la fel. România numai că nu a semnat că intră în currency board, dar comportamentul ei financiar este ca și cum ar fi în care este. Exact. Da. Adică noi nu suntem în zona euro, dar ne comportăm și nu avem niciun avantaj ca fiind în zona euro, în schimb avem toate dezavantajele și aici a fost exclusiv dorința Băncii Naționale de a nu devaloriza moneda națională. Adică eu ca stat român am renunțat la o pârghie din cele trei pârghii care este politica monetară. România n-a avut politică monetară în ultimii 20 de ani. A ținut leul ăsta nenorocit, lipit de o monedă. Eu vreau să înțelegeți, nu spun că trebuie să devalorizeze haotic, dar sprijină un pic exporturile românești, pentru că dacă vrei să-ți creezi o industrie competitivă, trebuie să o ajuți să pornească. Ori în 90 nu avea cu ce să pornească. Nu avea capital, nu avea productivitate, nu avea nimic. Nu puteai să o sprijini. Vă aduceți aminte, în anii 90, toți exportatorii erau fericiți când se devaloriza moneda națională. Pentru că era singurul caz real, concret, în care puteai... Uitați-vă la nivel mult mai mare, bătălia între ce mai rămâne din acest, am eu o vorbă în engleză, dead man walking, dacă știți ce înseamnă, un mort care umblă, care este Uniunea Europeană și Statele Unite. Se bat toți care să devalorizeze mai mult moneda. În momentul în care ai devalorizat în piața mondială, în Forex-ul mondial, devin mult mai competitiv ca țară. Americanii i-au omorât pe chinezi că devalorizau moneda națională. Noi am avut Banca Națională, ca să nu dăm nume, care a ținut, domne, stabilitate. Și îl trimis pe domnul Vasilescu să spună, domne, că Banca Națională a ținut stabilitatea acestei țări.
probabil din punctul dumisale de vedere, dar a omorât toată industria, toată producția din România. Păi cum să se bată, nu știu, Dorna, Lactat, cu Megle sau cu alți producători, cu olandezii sau cu toți ceilalți? Că n-are de unde, n-are capital, n-are piețe, n-are cu ce să investească. Ajută-o. Ajută-o la chestia asta. Deci, până la urmă, ca să înțeleagă și telespectatorii, nu au fost sprijinite exporturile. Nu se puteau sprijini, decât prin devalorizarea monedei naționale. Nu s-a făcut acest lucru. Da, dar românul a zis nu că avem stabilitate. A venit acel om și a spus, domne, eu vă spun eu, stabilitatea e cel mai important lucru. Serios? Pentru cine e cel mai important lucru? Dar aici discutăm la tehnici bancare, doamnă, care eu mai am un exemplu și cu asta că nu vreau să monopolizez discuția, exact ca factura la utilități. Știți că nimeni nu citește și nu înțelegi ce. Și dacă îl ascultăm pe acest domn Vasilescu, vine și spune că gradul de intermediere în România e foarte scăzut. Dar eu am avut o întrebare punctuală, că dacă dobânda până când a venit criza asta, afară era 0,5, hai 1%, în România totul începea de la 4-5%. Totuși România era o țară în UE și era o țară în NATO. Deci nu poți să zici că era un risc de țară sau nimic care să justifice această dobândă de 3. La fel cum și în energie, mie îmi place să gândesc foarte simplu. Dacă statul român produce cu 1 leu și ajunge la clientul final, la mine, la domnul Coarnă, la dumneavoastră acasă cu 30 de lei, dau un exemplu, e clar că cineva a câștigat 29 de lei. Păi dacă producția vinde cu 1 leu și eu plătesc 30, e clar că în distribuție sunt bani. Cei care facturează. Exact. Care facturează. Și ajungem exact, și asta chiar închid expozeul acum, firmele de utilități din România, distribuțiile de utilități, ENGIE, Enel, numiți pe oricare, nu au venit în România decât cu un mecanism de facturare. Atât. Digitizat. Atât. Pentru că ei nu produc nimic, nu fabrică nimic. Da, într-adevăr. Facturează. Facturează. Că... Numai o clipă. Și băncile străine, știți ce fac la ora actuală? Au venit cu softul bancar și, într-adevăr, îți operează, e prietenos, dar ele lucrează în general cu carduri de debit, pentru că cardul de credit e mai complicat. De ce să creditezi? Mai bine depune el banii în cont până îi cheltuie. Îi mai folosești tu? Bineînțeles că la cardul de debit întâi trebuie să-l pui și după aia cheltuiești pe... Deci băncile străine, în momentul de față, în care și-au repatriat capitalul, nu mai fac altceva decât operațiuni. Nu finanțează, nu creditează, nu mai fac nimic. Creditează statul român cu obligațiuni, dar asta, știți cum e, statul român e altceva. Nu poți să zici, nu poți să zici creditarea sectorului real. Deci, eu nu i-aș învinovăți, pentru că ei lucrează pentru țările lor, doamnă. Concret. Lucrează pentru țările lor. Care e problema? Problema suntem noi. Suntem noi, da. Pentru că noi le permitem. Ca să ne întoarcem la banking, că nu pot să termin, dar e un subiect pe care aș vrea să-l pun la masă, că atinge în domnul Coarnă un subiect politic. S-a discutat în România, s-a fluturat amenințarea, domne, că dacă nu facem ce ne zic băncile străine, România își pierde finanțarea străină. Eu am o veste extraordinară. De 2 ani de zile, țările din BRICS au creat o bancă de dezvoltare, echivalentul Băncii Mondiale, echivalentul FMI-ului. Deci dacă acum 5 ani eram toți dependenți de ne uitam la Banca Mondială și la FMI, în momentul de față avem o alternativă. Putem să ne uităm și în partea cealaltă. De ce nu o folosim? Păi ni se flutură altă țintă falsă, că, domne, banii politic. care vin dinspre... Da, politic. Pentru că banii care vin de la BRICS sunt condiționați politic. Serios? Și banii care vin din vest nu sunt condiționați politic? Și mai condiționați politic, aș spune că de la BRICS încă nu știm cum ar condiționa, dar uitați-vă că până și Anglia, United Kingdom, s-a înscris în banca asta de dezvoltare asiatică sau cum se numește. Dar noi am ieșit dintr-un sistem totalitar acum 30 de ani. Da? Cu un singur partid. Da. Și a spus, domnule, trebuie să avem polaritate, pluripartitism. Asta. Ori am ieșit dintr-un singur partid și am intrat într-un sistem unipolar, cu o singură bancă, cu o singură finanțare. Adică avem o logică și o rațiune când vorbim de economie. În momentul în care vorbesc de polaritate, de poate multipolaritate, să am posibilități multiple să mă dezvolt economic, mă duc și îmi caut pe piață eu. Pot să vă ridic o minge la filă? Am avut, într-adevăr, cum bine ați spus, că am trăit într-o lume unipolară, așa a fost. Acum 5 ani de zile, discuția noastră n-avea sens din seara asta.
Vestea bună care este că lumea unipolară s-a terminat. S-a terminat. Nu, e practica. Nu vorbim că vrem noi, pur și simplu rai. Nu mai există piețe globale, există piețe naționale, toată lumea e protecționistă și interzic unuia altuia accesul la tehnologie, deci nu mai eu. Deci vestea bună, domnul Coarne, că nu mai trăim într-o lume unipolară. Inclusiv sursele de finanțare bancare și non-bancare nu mai sunt unipolare. Depinde numai de noi dacă vrem. Englezii s-au dus și s-au înscris și au subscris capital la Banca asta asiatică de dezvoltare. Domnul Aurescu a retras România din această bancă acum câteva luni. Dom'le, deci este câteodată... Dar pe cine a întrebat domnul Aurescu când a făcut lucrul ăsta? Pe domnul Aurescu este indiferent cine vine la guvernare, avem câteva certitudini. Domnul Aurescu, domnul Isărescu... Ca să politizăm un pic în Domnul Virgil Popescu. În 2024, la un pic la pușcărie, domnul Popescu, că a fost pe acolo 24 de ore, știe cum e la Beciul, la arestul central din turnul Segun. A fost reținut, dar e dosar. Mai uită omul, domnul deputat, acum. Să-i reamintim, nu, da. Știi ce se întâmplă? Eu n-am nimic cu nimeni și chiar nu vreau să am o problemă personală, dar nici nu pot să accept în țara mea, cu resurse multiple, să fiu batjocorit de Popescu, de Ciucă, de Ciolacu și de Iohannis. Uitați-vă la ei că sunt monosilabici. Mai puteți să adăugați și Banca Națională. Și Banca Națională. Și domnul Isărescu, da. Uitați-vă la ei. Aș vrea să fac o completare. Vă rog, domn profesor, da. Da. Păi, noi trebuie să privim economia nu numai dintr-un punct de vedere. Economia are multe părți. Și din punctul ăsta de vedere, românii au pornit prost, pentru că nu au vrut ca să preia, să zic, un consiliu la vremea respectivă, un consiliu de coordonare economic, pentru că arealul pe care România l-a avut și totuși îl mai are, nu era o țară care să fie determinată să ajungă în acest sistem. Noi am făcut o greșeală enormă, că nu am furat idei de la alții, da? Cum s-au restructurat, cum s-au reformat, iar atâta timp cât noi mergem pe același sistem, iau credit pentru consum și nu iau credite pentru investiții, este specific românilor și a țărilor slab dezvoltate care nu au un creier. Asta este. Noi nu am căutat să facem societatea aceea mijlocie. Noi am făcut cei bogați și cei săraci. Și observăm că cei bogați, foarte mulți dintre cei bogați sunt cei care lucrează în sistemul de stat. Bun, dar nu, să știți că acum atacul... acest lucru. Asta trebuie să priviți. Ce văd dumneavoastră în Suedia, vă dau eu bani, da? Să vă duceți să vedeți privilegiile care sunt în Suedia. Nu există. Du-te în Islanda să vezi privilegiile. Nu există. De asta s-a dezvoltat clasa de mijloc. Pentru că noi știm să tocăm bani și să cerem credite și să ne uităm. Astea sunt elementele economice în România. Nu știu, eu n-aș fi în mare parte de acord cu dumneavoastră, să știți că, pentru că până la urmă eu cred că politicile economice din România au fost niște politici greșite sau îndreptate împotriva noastră a tuturor, inclusiv a celor din clasa de mijloc. Pentru că astăzi eu vă aduc câți vreți din clasa de mijloc și merg în agricultură, în zona fermierilor, care au nevoie de capital de lucru și nu primesc bani. Și sunt oameni serioși, oameni care practic astăzi, acum au nevoie să înființeze culturi pentru anul agricol 2022-2023. Și nu primesc bani, nu primesc banii pentru că asta este, dacă vreți, decizia politică la nivel european. Să ne distrugă. Nu cred că, bun, pot fi de acord parțial cu dumneavoastră, dar nu. Pe care doresc eu înființarea băncilor românești. Domnul. are bancă românească, Islanda are bancă românească. Păi, dar nu nu mai avem bancă românească. Avem decât Czech Bank-ul ce ne-a mai rămas. Bine, de așa la e... Avem Czech Bank-ul și avem Exim Bank. Sunt două bănci românești. Păi da, domnul profesor, ieri în ședința din Parlamentul României, Camerele Unite, Camera Deputaților și Senat, am avut ședința cu privire la 1 decembrie, la 104 ani, de la Marea Unire, Marea Românie, care nu mai este Marea Românie din 1918, dacă privim cu atenție Bucovina, ce avem Herța și ce mai avem noi, Moldova și așa mai departe, care între timp ne-au fost
ne-au fost furate, spun eu, a venit un domn de la UDMR, Cioma Botond, că nu știam numele, că nu era atât de important să-i rețin numele, care de la microfonul, atenție, Parlamentului României, cele două camere reunite, Senat și Camera Deputaților, eu am rămas stupefiat. A spus că Ardealul Transilvania este pământul unguresc și nimeni nu a luat atitudine. Eu, efectiv, la propriu m-am ridicat. În Parlament. În Parlament. M-am ridicat și am plecat din sală. Adică așa ceva nu accept. Marcel Ciolacu, care conducea ședința, nu a avut niciun fel de atitudine. Dacă mergeam eu la microfonul Parlamentului să spun niște lucruri care sunt ancorate în realitățile românești și care practic veneau în sprijinul poporului român, îmi bloca microfonul mie. Dar pe acest Botond, imediat Cioma Botond, sper să nu-i greșesc numele, nu l-a întrerupt domnul Ciolacu, nu. Pot să vă dau un răspuns? Deci așa ceva eu nu credeam că o să trăiesc vreodată. Ciolacu nu știe geografie, eu mă gândeam, nu știe nimic domnul Ciolacu, știe decât să facă... Că de ani și ani de zile domnule profesor, știți, mă gândeam din partii politic. într-o cheie cinică, mă gândeam că dacă până la urmă acceptăm logica asta, probabil că se urmărește ca Transilvania să fie, într-un fel sau altul, dezlipită, UDMR-ul rămâne la guvernarea România, domnule. Și în condițiile în care ăștia ne-ar lua Transilvania, UDMR-ul trebuie să rămână la guvernare. Cu Ciolacu, cu Nicu Ciucă, cu Popescu. Ce caută UDMR la guvernare în România astăzi? Când PSD-PNL are 70% în Parlament și când fac gafe după gafe, nu mai spun cu imnul, secuilor, cu ce a mai făcut pe acolo un alt ministru al UDMR-ului. Culturală, de ce guvernează? Păi dar întrebați-l pe Ciolacu, pentru că, sau pe Ciucă, sau pe Iohannis. Pot să vă dau un răspuns? Da, pentru că domnul Ciolacu este un european, a readus PSD-ul în marea familie socialistă europeană și el recunosc, poate în dezvoltarea dumisale ca persoană, eu nu-l cunosc personal, țiganii români nu-l mai înțeleg, știți cum? Adică mâine, poimine o să zic că voi românii nu înțelegeți ce facem noi aici la guvernare. Domnul Coarnă, o să aveți guvern și să zică, domnul Coarnă, dumneavoastră, hai, duceți-vă la țară acolo. Nu înțelegeți figura, poza mare cu UE, cu Bruxelles, cu toată cealaltă. Dar știți ce mă frapează pe mine? Deci în Parlamentul României, României, vine un domn de la UDMR și spune ceea ce spune, cred că e și în zona penalului cumva, nu? Bun, nu mai comentăm penal, eu comentez politic. Dar tot ei, PSD și PNL, sar la gâtul lui Orban, prim-ministru al Ungariei, în momentul în care acela are un discurs naționalist. Au sărit. Ecouri, nu, vă rog. Sunt ecouri. Cine? Ciolacu și Ciucă sunt ecouri. Doamna, ei sunt ecourile Bruxelles. Nu, ecouri. Domnul Aurescu s-a ridicat pe vârfuri, și a luat o poziție pe vârfuri fiind împotriva lui Orban, că o declarație de... Doamne, eu mi-aș dori un conducător în România de factura lui Victor Orban în Ungaria, dar să guverneze pentru România. Pentru România, nu pentru Ungaria. Corect. Eu mi-aș dori un conducător de tipul ăsta. Nu, cred că nu o să prindem noi... Vreau să fac o completare din acest punct de vedere. Vă rog. Uitați-vă la un lucru. Noi îl arătăm pe Victor Orban cu degetul. Dar el ceea ce face pentru Ungaria. Pentru poporul lui, da. El face pentru el, dar mi se pare corect. Uitați-vă la un lucru. De câți ani, Ungaria are liber la vize. Și atenție, Soros s-a tras din Ungaria. L-a dat afară din Ungaria. Ați văzut că iau liber la vize? Americanii ne-au dat nouă liber la vize. Ne-au dat o șapcă, domn profesor, să fim mândri. Român, noi prieteni cu poporul român. Vedeți, este o curbă săraie politică de 2 bani. Deci din punctul ăsta de vedere. Ce poate? Uitați-vă la ceea ce s-a întâmplat în legătură cu NATO, că au venit au folosit termenul de suveranitatea Ucrainei. Bă, dar suveranitatea României nu există? Care suveranitate? Că mai aveam niște elemente de suveranitate și aici mă refer la suveranitatea constituțională cu acele decizii ale curții care trebuiau respectate și mai era acolo o chestie morală din perspectivă juridică. Au dat-o și pe aia. Adică, practic, am reglementat acum prin noile legi ale justiției și am scos și acolo
acea abatere disciplinare pe care judecătorii ar fi trebuit să o suporte în condițiile în care nu ar fi respectat o decizie a CCR, în condițiile în care Constituția este extrem de clară și spune că deciziile CCR sunt obligatorii, cu mențiunea că această Constituție nu sancționează. Și atunci era obligatoriu printr-o lege organică să reglementeze o sancțiune. Nu, au scos-o. Și acum a rămas o opțiune a judecătorului între dreptul intern și dreptul european să aplice. Și o să aplice ce învață pe la INM. Și la INM o să învețe că dreptul european este suveran și dreptul european trebuie să se aplice în raport cu dreptul intern. Dar mai mult de atât, mai e o altă discuție când vorbim de unificarea dreptului în condițiile în care, să spunem, și se întâmplă, pentru că la noi jurisprudența nefiind izvor de drept, atunci avem în piața asta juridică mai multe soluții pe acțiuni cu același obiect, cu părți diferite, și atunci intervine acel RIL, recurs în interesul legii, care unifică dreptul, iar pentru viitor este obligatoriu instanțelor noastre de judecată. Și acea decizie a ICCJ-ului a fost scoasă din lege ca fiind obligatorie. Atunci lasă opțiunea judecătorului să aleagă el, să facă el ce vrea. Judecătorul devine până la urmă și autoritate legiuitoare. Și eu cred că în condițiile astea și Parlamentul și Curtea Constituțională ar trebui desființate. Că nu mai avem sensul și rostul în viața asta și în țara asta. Dacă așa a gândit Ciolacu, Predoiu, Iohannis și trădătorii de neam și țară, aia înseamnă că trebuie să desființăm și Parlamentul și Curtea Constituțională, dar cei 9 judecători de la Curte, că am înțeles că o singură opinie a fost diferită, cei 8, cum au gândit ei această soluție? În condițiile în care avem o decizie 2 din 2012 a Curții care spune exact contrariu, că trebuie introdusă acea abatere care practic protejează Constituția. Și acum vii după 10 ani și schimbi și decizia Curții Constituționale, tu, Curte, te pui în contradictoriu cu o decizie a ta. Nu înseamnă că și tu, Curte, o mare parte dintre judecători sunteți ai altora, nu ai noștri, nu ai României, nu ai Constituției românești? Păi da, domnul... Păi ultimii 2 judecători știu eu că erau din alte filme, care au fost numiți, unul de la PNL și unul de la PSD. Bogdan Licu și doamna... Îi știu eu din ce filme sunt oamenii ăștia. Păi da, domnul deputat, dar cred că asta s-ar putea rezolva dacă Cum? componența Curții Constituționale, să-i se schimbe legea de organizare și funcționare, iar în componența Curții Constituționale, cum e în toate țările civilizate, da, să fie din judecători sau profesori de drept constituțional. Noi am avut Constituția... Așa e să numiți politic. Nu, noi am avut o inovație și normal că aici. Noi am avut o inovație aici la Constituția de 91, mereu că această avem Curte inovații Constituțională a mers pe modelul din francez. Asta a fost. Belgia, cred, a fost această Constituție. Că, practic, Constituția din 1923, noi aveam o secție de contencios constituțional la Înalta Curte de Casație și Justiție care soluționa acele litigii de conflict constituțional. Nu aveam o curte a Constituției. Și atunci aveam judecătorul, clar. Adică judecătorul de la Înalta Curte de Casație și eu cred că ar fi trebuit păstrat modelul constituțional din 1923 cu o secție de contencios constituțional. Sau dacă tot ne-am luat după belgieni sau după cine ziceți dumneavoastră, măcar la Curtea Constituțională să fie numiți profesori de drept constituțional. Nu să fie numiți profesori de drept politic. informativ. Aia, păi vedeți. Păi vedeți. Bine, să un știți alt că nivel de 007. Sunt numiți profesori de șantaj. Sunt involuția societății românești, apropo de profesori, că și aici eu încep să am niște semne de întrebare, am citit întâmplător niște articole despre noul rector de la Babeș-Bolyai. Doamne, dacă un om ca ăla a putut să ajungă academician, încep să te îndoiești la 40 ceva de ani, nu știu, 50 de ani, nu cred că are 50 de ani, încep să te gândești, ca să ajung la ce spunea și domnul profesor, sistemul de promovare în România. Nu că el a vrut să devină rector și din rector academician, îl înțeleg, fiecare om vrea să ajungă la mai bine. Dar cine l-a votat pe el să ajungă acolo? Cum a fost posibil așa ceva? Spuneți dumneavoastră de să adaugi specialiști în... Eu poate repet că sunt mai în vârstă, am avut ocazia tangențial să discut cu foarte mulți consultanți specialiști din sectorul public. Doamne, e vorba aia proastă, când nu reușești să-ți faci un business al tău, să faci o chestie, devii consultant, îi înveți pe alții. Eu am un dubiu extraordinar la acești specialiști care devenim pragmatic, dacă îi pui să citească o balanță sau un bilanț, nu știu să-l citească, nu să-l interpreteze, nici măcar să-l înțeleagă. Și în momentul în care nu înțelegi chestia asta, te duci, promovezi și începi să investi pe alții, să faci politici economice.
eu am un exemplu cinic și rău. Când mai vin, că eu sunt angajator. Și o spun cu cinism, eu am niște criterii ale mele proprii. Eu în continuare văd toți oamenii care îi angajez, vreau să-i cunosc. La mine sunt niște CV-uri care sunt rejectate instantaneu. Absolvenții de SNSPA, absolvenții de Academia de Apărare, Academia SRI-ului și alte academii noastre, cred că știți mai bine, dar în funcție cu SNSPA-ul. Poate domnul profesor știe, dar eu am o întrebare cinică. Care e diferența, domnul profesor, între Academia Ștefan Gheorghiu și SNSPA? Niciuna. Păi niciuna. Pentru ce? Aș putea să fac o completare? Vă rog. Vă rog. M-a contactat telefonic un profesor de drept de la Timișoara și chiar Raisa o să-ți dau telefonul domniei sale și săptămâna viitoare poate îl avem telefonic în emisiune. Să vedeți ce îmi spune de calitatea studenților, da? Din acest punct de vedere, studenți la drept. Atunci de unde tot vrei să avem performanțe și legat de UDMR, de atitudinea lor, hai să vă spun un lucru. Haziliu, dar într-o oarecare măsură hazilie. Era o persoană de origine maghiară și omul foarte bolnav. Dar eu îi spun telefonic, bun, dăm niște detalii. Nentudo, îmi spunea mie, el era supărat pe mine că eu nu știu maghiara ca să-l înțeleg pe el. Asta pentru că se permite în România. Se poate, da. Asta pentru că se permite, asta pentru că noi am acceptat tot timpul lucrul ăsta. Dar și aici vorbim de suferința unui om, de proastă educație, de proastă să știți că eu am cunoscut, să știți că, e o problemă. Să știți că ești în România, să nu fii în stare să Dar nu sunt toți așa, domnul profesor, haideți să nu generalizăm că... Da, eu vreau să spun. Eu nu înțeleg pe el, eu nu înțeleg suferința, că el nu e în stare să-și o exprimă românește. Bine, e un caz singular, sau mă rog, sunt mai puține cazuri, dar nu vreau să generalizăm, domn profesor, vă rog, deci nu vreau să generalizăm. O secundă, când e problema de sănătate și când e o problemă de atitudine, că sunt unul, că sunt doi, că sunt trei, e viață, e om, atâta timp cât trăiești pe acest teritoriu, trebuie să știi și limba română, învață și maghiara, nu? Da, că de exemplu domnul Arafat, care ne tot salvează de 20 de ani până ne mai omoară pe aici, pe acolo, chiar știe limba română. Eu mă întreb de multe ori când am timp, ce se întâmpla cu țara asta, ce se întâmpla cu noi dacă Arafat nu venea în România? Cine ne mai salva pe noi? Păi, nici nu mai serios, pe cuvântul meu, domnul deputat, eu mă întreb și am o mare problemă existențială din această Deci domnul Arafat e un patriot, știți patriot, bine, exact. dar nu un patriot român, e un patriot. Și ne ține la domicil și să vedeți că iar o să ne țină la domicil. În China? Au murit 10 oameni arși în case pentru că au avut ușile legate pe afară, pe exterior? Da, nu... Și a fost incendiu și oamenii n-au fost scoși din locuințe și au murit. Domnul deputat, dar seamănă cu ceva ce s-a întâmplat în niște spitale pe aici, pe la noi, în perioada aia a pandemiei, Știu când niște lucruri, oameni au fost legați tot din ordinul lui domnul Arafat. Acolo vreau să ajung, la Gerota. Nu, la Gerota, pentru exact. că el m-a sindicat atunci și am intervenit în mod direct. Exact. Pentru că domnul Arafat a încălcat tot ceea ce înseamnă Constituție și stat de drept. paturi, dacă pentru că oamenii mă sunau pe mine, am fost... Și era ultima lor speranță, e mai mult de atât. Sau... E mai mult de atât. Era ultima lor speranță că am fost acolo și am fost la policlinica mea, am vorbit cu doamna director, săraca femeia asta semnase actul administrativ. Doamne, vedeți că dacă moare cineva în spitalul ăla, veți răspunde direct. Păi atunci mi-a spus domnul Coarna, Arafat. Păi da, dar Arafat nu semnează. Că dumneavoastră dumneavoastră numai puțin, dumneavoastră sunteți ordonatorul de credite, dumneavoastră sunteți cel care a semnat actul administrativ. Țineți oamenii ilegal de o săptămână în spital, mă sunau fetele de acolo, coloase razna, pe bună dreptate, că nu mai înțelegeau nimic. O făcătură ieftină cu acel fost polițist care a venit din Israel, vezi, doamne, nimic, dosar penal închis, clasat, nimic nu s-a întâmplat din perspectivă penală. O făcătură informativă, operativă, ca să sperie poporul cu televizorul și au blocat oamenii în spitalul Gerota. Și nimeni nu răspunde, nimeni nu cercetează. Asta este Raed Arafat. Ăsta este Raed Arafat. Uitați-vă că avem două decizii ale ICCJ care ne spun clar că avem două
hotărâri sau, de fapt, o hotărâre de guvern care... Încălcarea drepturilor omului? Da, exact. Și nimeni nu răspunde. Omul ăsta este tot în guvernul României. De ce? De ce? Păi vă spun eu de ce. Pentru că Pentru se că acum permite. trebuie să mai Pentru că fie se permite. exact și pentru că într-o țară normală, da, un stat de drept, cum ziceați dumneavoastră, Da, dar de da, la da. adevărat, nu de ăsta impus de încolo și de acolo, domnul Arafat, după decizia în alte curți, era arestat. De ce? Pentru că acțiunile domniei sale, în calitatea pe care singur și-a însușit-o de comandant suprem al operațiunii, sau nu mai știu cum se numea, da, a semnat acele lucruri. Este semnăt, adică sunt și acte pe care sunt semnăturile lui Arafat. Nu, guvernul domnului Ciucă a considerat dacă că citeați trebuie... pe domnul Marcel Ciolacu, spuneți Nicu Ciucă. Așa, pe Nicu Ciucă. Nu vine Marcel, nu, ăsta vine așa. Vine domnul Ciucă și spune, am vorbit cu Marcel. Acum deja sunt cu Nicu și Marcel, uite, asta nu știam. Vine Marcel, am vorbit cu Nicu, adică... Au trecut la un alt nivel, să înțeleg. Da. N-au trecut, sunt la nivelul lor. Da, e adevărat, dar zic, în modul de a se adresa unul altuia. Domnul Arafat e și el un patriot, știți că... Dar domnul Arafat nu mai trebuia, scuzați-mă, domnul Arafat, după decizia în alte curți, care dovedește două decizii. și care dovedește în mod clar, fără echivoc, că, numai puțin, domn profesor, că vorbim despre rele tratamente, că vorbim despre încălcarea drepturilor omului, că vorbim despre ce vorbim. Vreți să dezvolt eu altfel și mi-asum toate riscurile? Dar numai puțin, vreți să vă spun ceva? să vedeți unde vreau să ajung. Și domnul Marcel și cu domnul Nicu, în loc să-l demită... L-au chemat și pe Sandu, știți că era fila. Da, exact, și pe Sandu. În loc să-l demită pe acest domn, da, îi mai creează o funcție și acum, știți, este comandantul operațiunii de blackout. Da, se pregătește valul 4. Hai să vă explic ceva. Și eu vorbesc cu probe, Da, în zona penală. Exact. Aici, dacă cercetăm cu multă atenție, perioada 2020-2022, eu vă garantez că avem foarte multe infracțiuni de omor comise în spitalele din România. Păi deja am văzut acum, înainte să vin eu la emisiune, am văzut că era știrea cu domnul doctor Musa. Hai să zic ucidere din culpă, să fiu un pic mai dulce în exprimare. Dar poate fi omor pe intenție indirectă lejer. Din acele protocoale, Protocoalele odată. Semnate de domnul Arafat, să știți. Bineînțeles că știu de cine. Era comandant operațiunii. Dumneavoastră știți, telespectatorii noștri. Dar acolo, și mai e o discuție extrem de cine urmărește fenomenul. Dacă vă uitați pe rata mortalității în acea perioadă, București a avut 78% mai mult decât toată țara, de parcă COVID-ul ăsta a fost concedat în București. Nu, aici a fost decizia, aici a fost mâna forte, aici au fost oameni care au răspuns mult mai bine și au aplicat la deciziile lui Raed Arafat. Știți că mergeam eu până emisiune atunci, toată lumea sărea pe mine, că eram printre puțini. Nici nu vă lăsau să vorbiți. Nu, săreau 3-4 pe mine, mergeam acasă, mă pleznea capul de durere. Îmi pleznea capul de durere când intram cu Bogdan Chiriac, cu Marius Pieleanu, cu Dorobăț, care e condamnată penal pentru luarea de mine și așa mai departe. Doamne, gurile nu le convenea când le spuneam urmă, domne, gurile pline de bani, nu pot spune adevărul, că eu mă uit la voi, pe facturile de unde încasați bani și văd și comunicarea voastră. Adică voi sunteți plătiți să spuneți minciunile astea. Medici, celebri, pe care îi știm cu toții. Dar și eu vorbeam dacă ar fi spus doar minciuni. Dar minciunile astea au condus la pierdere de vieți omenești, aiurea. Eram în comuna Grădiștea din județul Călăraș prin 2021-2022. O bătrânică cu masca în curte, la țară. O mască, cred că o folosea de 10, nu exagerez, că se vedea după, era murdară, era... Femeia aia stătea cu masca, eu am încercat să o conving, dă-ți masca jos, te rog eu. La dumneavoastră în curte? Dar în curte, nu, că așa a văzut la televizor, că așa i-a spus Raed Arafat. Și m-am dus eu și am cumpărat un set de măști, le-am dat ca să le schimbe totuși. Pentru că vă dați seama ce inspira. Masca era neagră la propriu. Deci era neagră la propriu. Adică inspirăm și expirăm. Inspir oxigen, expir dioxid de carbon. Și îl inspira înapoi. Hai să fim serioși. Da. Eu mai aveam așa o chestie când discutam cu ei în direct și spuneam așa, doamne, până la urmă, dacă Dumnezeu credea că avem o problemă de tipul ăsta, dom'le, ne concepea cu masca. Adică ne acoperea gura și ca să... Da, serios, păi, dar nu. Nu putem să ducem lucrurile astea în derizoriu și să ne batem în joc de ființa umană la modul ăsta grotesc. Pentru că mi-amintesc primele comunicări ale lor până au primit sarcina să ne omoare,
au fost că, cum îl chema pe cel de la PNL, care e de la Vaslui, ministrul la Sănătate. Care era la sănătate în... Care, îmi scapă numele, vă spun imediat, a fost ministrul în guvernul Orban la Sănătate. Ne spunea că masca este contraindicată și iar masca trebuie să o poarte numai cei care sunt bolnavi și așa mai departe. Dacă o poartă omul sănătos, e contraindicată. Dom'le, când i-au schimbat cheița, când i-au schimbat discursul și i-a dat altă temă, a luat-o invers. Acum și-a cerut scuze, nu știu când, zile trecute, vedeam în presă. Nu mai vă spun eu de alții pe care, doamna Alice Drăghici, care tot timpul sărea pe mine, că dacă face 17 doze, i-am spus, doamnă, liniștiți-vă, că dacă nu aveți, vă dau și dozele mele, că eu nu mă Am văzut că vaccinez. acum nu mai e așa vehement. Nu, acum plângea într-o seară, am văzut-o la România TV, plângea că de ce au mințit-o. Păi de azi nu vă spuneam eu adevărul să nu vă vaccinați. Eu vă spuneam față în față aici și vă spuneam că vă dau și doza mea. Că eu nu mă vaccinez, deci nu vreau. Uite așa. Da? Deci nu putem să... Și dacă nu ieșim din starea asta, o să ne trezim precum în China. Că Rafat ăsta e visul lui. Doamne, mă uitam la câțiva la televizor, erau atât de bucuroși când vedeau cifre cu 800 de morți, Da. se bucurau la propriu. Și când vedeam agresivitatea asta în comunicarea publică cu vaccinul, atunci am înțeles perfect mecanismele astea. Disprețul domnului Arafat pentru poporul român îl puteți vedea în expresia feței lui. Când vorbește, are un dispreț. Acum, domnul Arafat este un tip extrem de pragmatic. Dacă mă întrebați de ce îi se permite, eu pot să vă dau răspunsul că îl știu. Dacă ajungeți într-o funcție politică sau o funcție de responsabilitate și aveți vreo problemă medicală, îl sunați direct pe domnul Arafat, care vă trimite elicopterul, vaporul, tot ce are, șalupe, ca să vă facă. Mai puteți a doua oară să-i cenzurați bugetul? Eu am o curiozitate. Eu stau și mă uit, apropo de zicea domnul Coarnă, că eu sunt economic, la foamea de a cheltui banii acestui Arafat. Și mai am cu niște prieteni care ne întâlnim pe la meciuri și pe la asta și comentăm, doamne, ce o să mai cumpere Arafat anul ăsta? Că a cumpărat salvări. Aia cu generatoarele este extraordinară. Când n-a mai avut ce, a dat iama în generatoare, să cumpere generatoare. El își creează o problemă și creează un... Deci nu cred că există un cheltuitor al banului public mai mare în România decât acest domn Arafat, care știți că cheltuiala o face fundația, nu... Și care fundația este cel mai mare contributor la cauza palestiniană. Dacă vă uitați la reprezentanța palestiniană, o să vedeți cine e cel mai mare contributor. Au mai plecat de acolo, din fundația aia, și niște sume de bani către niște unii de pe la ne urmăresc oamenii. Da, păi e direct la televizor. Nu, este totuși incredibil și jenant pentru noi ca țară că un om ca Arafat a reușit să ajungă la acest moment în această poziție. Nu vreau să intru acum, dar sunt convins că el este documentat și are o fișă proprie, cum a ajuns în România, cine a plătit studiile înainte, de ce și pe cine a reprezentat. Faptul că, hai să zic, clasa politică și clasa care are acces la putere, nu neapărat politică și economică, are acces la numărul privat al domnului Arafat, care are o mare calitate, el răspunde la telefon la orice oră. Are o listă scurtă, 2-3 telefoane, răspunde la orice oră și, repet, îți trimite elicopterul și alupa tot ce... El creează un sistem de obediență datorat accesului la actul medical. Am și eu prieteni și cunoștințe care au fost în politică la un moment dat și am zis, bă, zic, cum puteți să-l sprijiniți pe acela ăsta? Omul ăsta e o gaură neagră. Și a zis, da, doamne, dar eu știi, zice, am o vârstă și zice, am un început de diabet. Dacă am o problemă, ce fac? Și nu avem medici români. Da, doamnă, dar stați la un spital public, stați 4 zile să vă programeze, așa l-ați sunat pe domnul Arafat? Da. Vi s-a făcut rău la munte? Păi, da, exact. Dar știți că... Tocmai ați denunțat unde am venit de știți care e problema? Domnul Marina a adus pe unul de la deputat de la Botoșan sau Suceava care avea diaree. L-a adus cu elicopterul, vă amintiți? Nu, de la PNL, Virginel. De la PNL, dar era de prin Botoșan sau Suceava. L-a dus cu elicopterul la București. Virginel... Că n-a putut să meargă la farmacie. Nu mai știu cum îl chema. Da. Dar îmi scrie foarte multă lume ce caută Arafat în Guvernul României, că sunt mulți oameni din Dar ce caută în Ministerul de Interne? Din Ministerul de Interne, acolo vreau să ajung. Că a fost la Ministerul Sănătății, mai înțelegeam că dânsul e medicul care a făcut cineva o nicio specializare, dar... un coleg de-al meu către Ministrul de Interne Bode, după ce au apărut cele două decizii ale CCJ-ului, și a întrebat de ce nu este demis și Bode a răspuns că e medic. Păi eu v-am zis.
că i-am trimis pe legea... Sau dumneavoastră, da, nu acum mai știu 2 unde a fost săptămâni. discuția asta, da. I-am Sau trimis dumneavoastră mi-a solicitare zis. pe legea Așa, 544 lui domnul Bode și domnul Bode, precum îl știm... Hai să facem altceva. Dați-mi mie săptămâna viitoare că îi fac o interpelare domnului Bode. Și dacă vă să vedem zice dacă tot răspunde asta, la fel. vă dau, Facem vă așa? trimis, sigur că Haideți da. să facem așa. Sigur, sigur, O facem mă public, rog. domnul Bode. N-ați plagiat 2,5, 18,5. Ne spune doamna Șercan, deci ați mințit și la procent. O să-mi dea doamna sigur, cererea și sigur, eu sigur. o rebranduiesc eu, îi facem interpelare, să vedem. Adică- A răspuns că nu poate să-l mute de la Ministerul de Interne, că e medic. Păi tocmai de aia După luăm că e medic. decizia în altei curți, Adică nu-i Ministerul am Sănătății. considerat că trebuie să-l întreb pe domnul Bode de ce nu-l demite, că așa ar fi fost normal, da? Corect, Din funcția de secretar de stat, care este în subordinea ministrului de interne, nu deasupra lui, dar eu cred că de fapt Arafat conduce ministerul și Bode e secretarul de stat, că la cum se comportă. Și domnul Bode mi-a răspuns într-adevăr față de alte dăți foarte prompt. Și imediat, domnul profesor. Și mi-a spus că nu poate să-l demită, pentru că domnul secretar de stat, Raed Arafat, este medic și nu poate să-l demită, că nu e polițist. Nu l-ați întrebat cine poate să-l demită, să Păi dea nu o i-am mai scris dezlegare. să-l mai întreb, că i-am trimis Asta pe ar fi, legea domnul Coarne, o 544. întrebare bună în Parlament. Cine poate, tehnic Să-l vorbind, demită pe legal, domnul să-l Arafat. demită pe domnul Arafat atâta vreme cât există o hotărâre în alte curți? Eu știu cine. Nu, eu vorbesc tehnic, nu. Tehnic, Știm toți cine trebuie, dar probabil tehnic Da, cine eu poate acum să o genereze o să hârtia. lansez un apel către, că noi tot vorbim de SRI și o să mi-ați ridicat mie mingea la filou. Acum o să lansez un apel către niște domni de prinsie, da, care l-au produs și am tot călcat din neatenție în dumnealui să-l mai și curețe, să-l mai și ia din potecă, pentru că deja poporul ăsta este sătul. Da, domn profesor, vă rog. Aș vrea ca să fac o completare. Uitați-vă că toți cei care au gestionat și au gestionat prost COVID-ul, da? Sunt în funcții, sunt parlamentari, secretari de stat și așa mai departe. Ministri. Da, ora. Păi este clar, pentru că la noi în țară conduce Organizația Mondială a Sănătății, toate directivele au fost ale Organizației Mondiale a Sănătății și uitați-vă la un lucru. De la Olimpiada de la Londra, mi se pare din 2018, 2012. să vedeți deschiderea Olimpiadei, puteți să intrați pe net, da, poate săptămâna viitoare dăm aceste imagini, să vedeți cu ce să defila. Cu sigla COVID. Da? Cum? Da. Asistenți, doctori... Dar a fost la campionatul, nu la Olimpiadă, a fost campionatul de european de fotbal. Se poate, da, nu, aia a fost 2012, a fost Olimpiada la Londra. Uitați-vă la un Campionatul european lucru, de că fotbal de la când de fapt, Olimpiada din 2012 de la Londra, domnul profesor. Nu, de COVID era Campionatul vorba, european. campionatul european de La fotbal. Campionatul european de fotbal, da. Așa a fost Da. cu sigla COVID. Și vedeți că, practic, ei au spus, dom'le, acum s-a născut, nu. El a fost proiectat deja, încă dinainte. Nu mai vorbesc că au mai fost pe vremuri și un film numit Omicron. Dar asta una și alta. Și pun domnului deputat o întrebare. Vă rog, Domnule deputat, vă rog. eu de la bun început și într-o emisiune am spus că nu se va întâmpla nimic la Haga sau la CEDO legat de această pandemie. Au fost și sunt peste 2000 de inițiative de dare în judecată a diverselor persoane. Nu era normal ca la CEDO să se judece la urgență aceste dosare? Când se judecă aceste Clar dosare? că într-o situație de Peste urgență, într-o 10 situație ani, de excepție, asta înseamnă că nu trebuie să te pronunți cu Organizația prioritate și Mondială a sigur că da, cu Sănătății celeritate. coordonează și CEDO. Uitați-vă că și la noi în alta curte s-a pronunțat după un an de zile de când am ieșit din starea de... Eu stau și mă întreb de ce acum. Adică E bine, cel puțin E și bine, acum, știți da. cum e, că cel Știți, puțin... poate se salvau mai multe Știți vieți că dacă se în pronunța perioada atunci. eu aveam o problemă cu mine. Pentru că mă gândeam dacă greșesc eu. Și mulți alții care au avut comportamentul meu, sau cel puțin eu, am avut trăirea asta internă. Dom'le, am eu o problemă? Sau Bogdan Chiriache în regulă? Sau Pieleanu, Marius? Și atunci sigur că aveam lupta asta, trăirea asta internă și mă gândeam dacă greșesc și nu vreau să transmit o informație falsă și nu vreau ca oamenii să suporte niște consecințe dacă eu greșesc în comunicare publică. Pentru că
Slavă Domnului, am avut și eu și am segmentul meu de susținători care sunt atenți la ceea ce spun și majoritatea dintre oamenii ăștia cu care discut extrem de aplicat în piață, în stradă, îmi spun că am dreptate și că am avut dreptate și mă bucur enorm de mult că viața mea a dat dreptate, dar știți ce mă deranjează? Am spus în momentele de criză să dea Dumnezeu să nu am dreptate eu. Acum. Și ați avut. Deci știți, s-a V-a dat dreptate chiar în alta curte, vedeți? Da, dar întotdeauna am avut dreptate. Problema e că dreptatea asta a venit mai târziu după ce rău a fost făcute. Bine, dumneavoastră ați mai ridicat o problemă care, uite că uitasem de ea, care mie mi se pare și mai gravă. Că domnul Arafat cu comandamentul lui, cu tătarul cu care mă erau pe acolo... Nelu, tătarul Nelu. Cu Nelu, așa, au interzis autopsierile. Ori eu știam... OMS-ul le-a interzis. Da, dar domnul Arafat a semnat cu comandamentul lui. Păi da, Arafat a semnat, dacă vreți un ordin criminal, Arafat a semnat să închidă spitalul Foișor și a dat, a dat afară oamenii noaptea din spital, oamenii cu... Bun, dar atunci cum se poate dovedi? Păi aia vă explicam cu omorul, de-aia vă spuneam de acolo. Omor, Doamne, exact. eu sunt polițist și am lucrat în zona de cercetare penală și am participat, nu că asta a fost profesia mea, la foarte multe cercetări de infracțiuni de omor și omor din culpă. Proba clară care mă punea într-un raport de cauzalitate, existența ori inexistența infracțiunii de omor, era expertiza medico-legală și îmi spunea că lovitura aplicată i-a cauzat moartea. Și atunci medicul legist, expertul medico-legal, îmi spunea clar mecanismul de producere. Și acele analize de laborator aici au interzis tot. De ce? De ce? Păi tocmai de-aia pentru că știau că e un plan criminal. Pentru că știau că acele protocoale o să ducă clar la moartea oamenilor. Lucru care s-a întâmplat. Uitați-vă că de la ATI n-a scăpat nimeni. Păi de ce nu mai duc la ATI dacă el oricum moare? Da, dacă eu statistic am 100% mortalitate... De ce n-a murit nimeni acasă? De ce n-a murit pe stradă? De ce n-a murit în autobuz? Nu știu, la locul de muncă? Da, deci din păcate și cu regret o spun, eu străcut prin multe spitale, că am o problemă de sănătate și avem medici, slavă Domnului, medici... Din păcate, în ultimii 2 ani, o bună parte, nu știu, mare, mică, cât o fi acolo din medicii noștri, din zona publică, au cochetat cu crima. Înțelegeți? Și asistenți. Mai devreme sau mai târziu mă gândesc că o să facă niște dosare. Da, nu o să mai facă nimeni nimic. Mortul rămâne mort, familia rămâne familie. Dar toate familie măsurile astea au mai făcut ceva. Au închis foarte multe firme. Păi după ce că erau pe capul nostru ăștia despre care vorbeați dumneavoastră, domnul Marin. Una dintre ținte era politică, alta economică, una sanitară. Deci economic, sunt crize suprapuse. Dar aici, dacă îmi permiteți păi da, o concluzie simplă pe care aș vrea să o trag, că este trist ca o țară ca România să fie la mâna, din punct de vedere medical, la mâna unui om ca Arafat. Nimeni nu este providențial în lume. Forța unui sistem nu este dată de un om, ci de o organizație. Exact. Dacă România a ajuns să depindă de Arafat, e foarte trist. Pentru că nu poți să depinzi de un singur om tu ca țară. Și asta e o chestie îngrozitoare a tuturor celor care au colaborat la crearea acestui individ. Dar ce vreau să vă spun, n-aș vrea să lăsăm Banca Națională să iasă, că am deviat un pic subiectul și e un subiect care încă nu este foarte bine disecat. Pentru că, dincolo de toate, discutăm, doamnă, de bani și sursa de bani din România este vămuită în continuare de Banca Națională și ăsta e un subiect pe care foarte multă lume a evitat în ultimii 20-30 de ani să intre foarte tare în el. Și atunci n-aș vrea să mai fim foarte multă vreme sclavii domnului Vasilescu, care mie îmi jignește inteligența, cu tot respectul, debitând niște subiecte și aș să vă de soluții. Ce am putea să facem? Da, exact. Și m-aș întoarce la prima spusă a domnului Coarnă, cum să ne recăpătăm proprietatea, pentru că dacă nu ne vom recăpăta proprietatea, vom rămâne o colonie, vom rămâne la mâna uneia ca Arafat, pentru că ca țară și ca structură politică, dacă nu ai proprietatea, nu ai argumente. Domnul Coarnă, vă dau 2 exemple. Știți că sistemul bancar din Slovenia, de exemplu, nu se decâmpă în slovene? Nu există nicio bancă străină. Sunt niște ofisuri. Știți că cam toate băncile străine și-au mai făcut o reprezentanță în Ungaria și au dispărut? Pentru că asta este un pas important, să ne recăpătăm proprietatea. Și acum aș vrea să discutăm puțin, că mă întrebați despre soluții, ca să ne îndreptăm și pe o chestie pozitivă și la viitor, nu numai la trecut. Exact, că trecutul, doamnă, ne deprimă. Și ne deprimă pe toți, ne enervează și ne deprimă.
Vestea bună este că toate aceste organizații, inclusiv organizațiile financiare, au fost proiectate și ținute pentru o lume unipolară. Lumea unipolară s-a terminat. Nici măcar internetul nu mai e global. Odată cu sfârșitul acestei globalizări a apărut o lume multipolară, care prezintă multiple avantaje. Și noi românii trebuie să ne trezim, trebuie să înțelegem, la modul pragmatic, că finanțările economiilor naționale nu sunt numai în vest. Vorbim de Rusia, vorbim de China, vorbim de India, vorbim de Brazilia, deci sunt multiple țări. Și asta ar fi cea mai bună veste pentru noi ca țară. Poate că în acest efort care ar trebui să se întâmple, vorba domnului Coarnă, prin grația celor care votează în 2024, adică crearea unei guvern care să lucreze un pic mai mult pentru România, nu pentru Bruxelles, că de fapt problema noastră economică, doamnă, nu este America, e Bruxelles. Problema îngrozitoare a României este Bruxelles. Da. Ordinele și le și executăm. Păi, cum să spun, Bruxelles, noi am semnat o chestie într-un acord, acordul nostru de Uniune Economică s-a transferat pe ușa din dos într-un tratat de Uniune Politică. În numele nostru vorbește unul ca acest Borel. Eu nu știu cine e Borel. Am fost și eu în Spania și am întrebat, bă, voi știți cine e Borel? Nu știm, dar zic, dar cum a ajuns ăsta ministru de externe și vorbește în numele... Bun, revenind. Deci, care e soluția pentru România? Că aș vrea să mă întorc. Eu le văd pe termen scurt două, foarte rapide. Una e recapitalizarea Exim Bancului și a CEC-ului, sprijinirea, între ghilimele, a băncilor care nu vin cu capital, ci vin pur și simplu cu o aplicație bancară să facă operațiuni și să repatrie. O decizie a Băncii Naționale care să reinterzică exportul depozitelor românești sub nicio formă și repatrierea profitului bancar. Pentru o perioadă de 10 ani. Nu întotdeauna, dar pentru 5 ani, pentru 10 ani. Și simple, și simple, și simple. Care ar putea fi aplicate de mâine. Imediat, iar imediat. aceste soluții clar îți gestionează eficient investițiile din mediul economic. Bine, dar să nu uităm o chestie, trebuie să ai un guvern puternic, pentru că, domnul Coarnă, recapitalizarea Exim Bancului și a CEC-ului, știți că trebuie aprobată de Bruxelles? Nu știați, vă spun eu. Deci, însăși, recapitalizarea băncilor românești trebuie să făcută. Pornirea acestei bănci de investiții, știți că a apărut mult prin presă, crearea unei bănci de investiții care să supervizeze, să finanțeze... Asta nu-i rău, e nevoie. Da, e nevoie, dar e un proiect de care se vorbește de 2 ani de zile, trebuia să intre și brusc prin Ministerul de Finanțe a murit. Adică nu se mai aude nimic de el. O bancă de investiții este absolut necesară. Al doilea lucru, și care e o decizie politică, că mie îmi place să învăț din exemple pozitive. S-a menționat aici în discuție Norvegia. Toate resursele Norvegiei, oricare ar fi ele, sunt în celebrul Statoil, care este fondul suveran al inclusiv toate veniturile din petrol și gaze, sunt acolo. Bine, Norvegia, și aici probabil că e un model de business pe care ar trebui să facem, pentru că alături de Norvegia, România e singura țară care are resurse. Exact. Știți că Norvegia a rejectat tratatul politic. Nu există în Norvegia. Sunt în zona economică al Uniunii Europene, dar nu există tratat politic. Nu vine Curtea Europeană de Justiție să-i spună e împotriva politicilor noastre să creezi fondul suveran, Statoil. În momentul în care toate veniturile tale, nu intru acum cum ăsta e alt subiect, toate veniturile tale ca stat se duc în acest fond suveran, e cu totul și cu totul altceva. În momentul ăla încep să ai bani și, foarte important, în momentul ăla poți să începi să negociezi și politic. Pentru că dacă n-ai proprietate, dacă n-ai bani, vorbim cu toți la televizor, de mai vedem și peste 5 ani, avem cu totul și cu totul alt guvern care va răspunde în continuare. Vestea bună, și a sublinia că vorbim de banking, există în momentul de față și va deveni din ce în ce mai pregnant, într-o lume multipolară, surse de finanțare multipolare. Deci România a rămas încă la momentul ăsta la sursele de finanțare ale Băncii Mondiale și al FMI-ului. Nu știu, e întrebare, de ce nu încercăm să accesăm și alte surse de finanțare de pe piață ca să-i băgăm într-o zonă de competiție? Condiționarea politică e un țintă falsă. Condiționări politice vor exista la toți cei care te finanțează, te vor condiționa politic. E arta ta ca stat să știi să jonglezi de unde vin
Dar, repet, asta e o veste bună, că acum 5 ani de zile nu era decât o singură sursă de finanțare. Banca Mondială, FMI-ul și toate celelalte. Acum s-au diversificat. Și, doamnă, eu nu sunt negativist sau... Dar totuși noi avem barieră, să știți, noi nu o să avem voie să mergem spre altă zonă de finanțare, spre altă zonă de capital, pentru că suntem ascultători. Cu aceste cozi de topor în guvernul Dar Ungaria, Polonia s-au înscris acolo. Au altfel de conducători. Da, au un alt tip de conducător, corect, cum spune doamna. Ori noi, profilul ăsta de conducător, gen Ciolacu și Ciucă și Sandu, nu. Eu am pus Uniunea Europeană, doamnă, discutând nu la dezirabil, ci extrem de concret, are o problemă economică fundamentală. Eu am spus de 2 ani de zile și acum o spun din ce în ce mai puternic că Uniunea Europeană nu are cum să supraviețuiască economic. Și asta nu e că nu ne dorim, că suntem contra, nu. Sunt niște realități economice îngrozitoare. Germania era motorul, Germania nu se mai poate, după ce a salvat Grecia, nu se mai poate salva pe ea însăși. Da. Germania nu poate supraviețui cu prețul la gaz de 4 ori, pe gazele lichefiate, la cât, pentru că ei au fost construite pe altă structură. Problema italiană e de nerezolvat. Italia e, și în momentul în care iese Italia, s-a terminat complet. Și eu am întrebat pe prietenii mei și aici, mă rog, eu rugăminte pentru domnul Coarnă, care e politic, și pentru dumneavoastră care sunteți ziaristi, eu am o întrebare pentru toată. Are România un scenariu în varianta în care Uniunea Europeană se prăbușește? Nu. Nu cred. Mai avem o variantă și mai am o întrebare și politică și mai aspră. Nu cred că avem așa. După experiența nefericită din 1945, are România o variantă? E un caz iluzioriu, nu spun că îmi doresc sau că ne dorim de în care, într-un anumit scenariu, americanii cu rușii și cu chinezii se așează la o masă și se înțelegă ei într-un fel că sunt puteri mari. Și până la urmă se va întâmpla. Și se va întâmpla, părerea mea că se va întâmpla, exact, nu e prima oară în istorie. Și noi rămânem cu cine? Cu Uniunea Europeană, adică cu Borel, cu Ursula, care de fapt nu mai are nici forța economică, nici forța politică, în care Ungaria e cu un picior afară, Polonia e cu mai mult decât un picior afară. Și eu am întrebat, zic, băi, voi sunteți oameni politici, nu spun să faceți ceva, dar aveți măcar un scenariu. Că așa, în business se lucrează pe scenarii, doamne. Ce se întâmplă? Trebuie să gândești, trebuie să ai perspectiva asta multilateral dezvoltată, nu că e un termen din economia politică comunistă. Știți că Ceaușescu Știu, nu trebuie să-mi spuneți că eu am învățat la greu. Eu sunt mai în vârstă și am învățat la greu. Ieri, în ședința asta solemnă, solemnitatea a 104 ani de la Marea Unire, că România Mare de atunci nu e egal cu România Mare de acum, sunt teritorii pe care le-am pierdut și despre care trebuie să vorbim, că e un adevăr istoric. Dom'le, erau numai cu Ucraina în suflet și cu Ungaria. Mai puțin România. Discursul premierului Ucraina în suflet, a venit Marcel Ciolacu, Ucraina în suflet, România nu era în sufletul lor. Da, era despre România ieri. Solemnitatea ședinței a fost despre România. Ei au vorbit despre Ucraina, a venit și la mic de la ODMR, a vorbit despre Ungaria. Și noi el a vorbit despre Ungaria, nu despre Ucraina. Și a făcut treaba. Bun, corect. Omul era... Ăla și-a făcut treaba, că ei sunt consecvenți, ei sunt pas cu pas, își fac treaba. Sunt de apreciat, exact ca și multinaționalele care pleacă cu banii din România, ei își fac treaba, dacă au găsit terenul slab. Iar ai noștri nimic. Ei au vorbit despre Ucraina, mă uitam la ei cu Ucraina în suflet, ăla cu Ucraina, ăla mic de la UDMR cu Ungaria. Foarte bine. M-am ridicat și am plecat din sală. Sincer, pentru că nu m-am regăsit în acel parlament, nici n-am vrut să am o atitudine ostilă să se interpreteze, știu eu, în alt fel, dar efectiv așa am simțit eu, nu am mai rezistat presiunii să asist la circul ăla ieftin, când oamenii au murit milioane de oameni ca să facem această țară, România mare, iar noi venim și vorbim despre Ucraina în condițiile în care, în 1918, teritorii însemnate din actuala Ucraina erau în România mare. Da? Ca să discutăm deschis. Dar noi nu aveam granițe, că Ucraina nu exista. Ucraina nu exista ca stat. Nu exista ca stat. Ucraina există ca stat din 1990-91. Și venind de la pactul Ribbentrop-Molotov a consfințit existența Ucrainei. Exact. Care e foarte greu de spus acum dacă a fost bun, dacă a fost rău. Ia ziceți. Dar oricum el a fost desfințat, a fost denunțat. Prin urmare,
dacă și prin 98 sau 96, nu mai știu când, n-am fi avut alte cozi de topor prin Parlamentul României și Da, pe la dar dumneavoastră acum președinție, sunteți putinistă, vorbiți ca o putinistă, Da, păi, vedeți? Da, negați... m-a influențat domnul Coarnă. Dar eu nu Nu e așa că vă uitați și la Tchaikovsky și că citiți pe Da, Tolstoi, da, vedeți? da, Putinistă, exact, putinistă. exact, Deci, exact. Dacă ce să vorbim? noi trebuia să vorbim despre România ieri în Parlamentul României și sigur că acceptăm un adevăr istoric, sunt niște tratate, le putem renegocia, le putem redeschide pentru că sunt niște clauze în acel tratat semnat cu Ucraina, sunt niște clauze pe care le putem, pe cale oficială, bineînțeles, dar nu putem să negăm istoria. Nu putem să negăm că noi avem acolo sute de mii, 500 și ceva De care nu se interesează nimeni Absolut și care nimeni, nu. o duc Am foarte avut 1 greu milion sub și regimul ceva, dar ăsta. au fost ușor desnaționalizați prin lipsa limbii române, prin presiunea politică care a fost făcută pe acei oameni. Au mai pățit și Ori rele. în România nu se întâmplă așa ceva cu minoritățile. Mă uit, avem în Parlamentul la toate minoritățile din lumea asta, în Parlamentul României. Dacă te uiți la ei și ei aplicat, n-au o scară de bloc de voturi în spate, n-au 10 voturi în spate. Dar sunt acolo în Parlamentul României și foarte bine Și foarte bine că și foarte sunt, bine că că până e la urmă așa. asta chiar e Dar ai democratic. noștri nu beneficiază de aceleași drepturi. Nu. 10 minute. Și atunci, cum să nu te doară sufletul? De ce treaba am eu cu Putin când vorbesc despre românii din Ucraina? Că Putin nu e român în Ucraina. Putin e rus din Rusia. N-am nicio treabă Da, eu da, cu... stați un pic. Nu, avem o problemă Care cu ar fi? Putin, pentru că eu cred că are cetățenie română, eu așa cred. Sau doamna Scute are și cetățenie rusească. Nu, vă rog, că nu. Știam că o să vă Dar Acolo știți ceva? simțul ridicolului a fost depășit la maxim momentul în care tu deschizi 2 dosare penale, procuror general, doamna Scutea, să Pe cercetezi pe numele unui Putin. cetățean străin eu, care serios, nu a eu introduceam la săvârșit parchetul ceva pe general un teritoriu. control din ăsta psihologic. Să Testări. Să știți că nu numai N-am parchetul nimic general, eu cred că și pe la comandamentul lui domnul Arafat, Stați să vedeți, da, domnul Arafat, Trebuie să cel de știm la, pe mâna cui cel de le la dăm. pompier, generalul nu știu care, a făcut accident cu mașina și a băgat șoferul în față. Știți? L-a plecat Da, acum. da. Deci astea suntem. General din România, dom'le, asumă, ți-a întâmplat un accident, se poate întâmpla, e cu o culpă, să cu nu prevedere. discutăm acum, domnul deputat, Da. despre general, că mi-aduc aminte tot Nu, de dar domnul e vorba de Nicu om, Fucă. asumă-ți, domnule, accidentul, așa cum a fost. Nu ai calitatea umană și ești general al armatei române să-ți asumi un accident? Da, depinde și cum a ajuns general, că știm cum, Păi, cum a mulți ajuns au ajuns general și cred că cel mai bine ne explică domnul Nicu de la guvern cum a ajuns domnia sa general. Eu aș avea o întrebare, iarăși ne întoarcem, că Da, vă rog. există un război cu Ucraina, e trist, e regretabil, dar eu repet că sunt mai bătrân și că citeam mereu, mi-aduc aminte de începutul anilor 80, când odiosul Saddam Hussein se bătea cu Iranul. Și era un erou al creștinătății, toate țările din vest, Statele Unite sprijinau Irakul, era o datorie patriotică să sprijini Irakul, inclusiv România, care a sprijinit Irakul la greu. Și ghinion, la un moment dat, că așa e politica, s-a schimbat și la un moment dat, americanii au zis, stai ușor, că tu de fapt nu ești un patriot așa cum, ești un dictator odios. Noi am rămas cu banii dați la o chestie de genul ăsta, politica s-a schimbat. Și am o întrebare, iarăși, care cu scuze pentru că o repet, pentru că mi se pare esențială, există cineva la nivelul Parlamentului, domnul Coarnă sau care încearcă să se gândească niște scenarii, că s-ar putea la un moment dat, ca așa poate să fie istoria, poate da, poate nu, ca Zelenski să devină un dictator odios și că tot ce s-a făcut pentru Ucraina, de fapt, să fie prost înțeles, că așa s-a întâmplat în Chile și cu Pinochet, care a fost un erou al luptei împotriva comunismului, până la un moment dat în care au zis, stai ușor, că tu ești de fapt un dictator. Și l-au vânat prin toată lumea să-l aresteze. Vă mai spun. bună întrebare. Da, și Noriega, la fel, în Costa Rica, care a fost sprijinit de americani să dea o lovitură de stat împotriva unui odios dictator, și la urmă l-au ridicat cu avioanele, cu elicopterele din Palatul Prezidențial și a murit în închisoare. Există în România, cel puțin la nivel conceptual, pe vremea lui Pușcatu existau oameni care făceau analize și scenarii. Nu știu, eu n-am fost, că eram prea tânăr. Dar cred că fie Parlamentul, fie Guvernul ar trebui să aibă câteva scenarii de lucru. Așa se face și în business. Cine la Parlament? Da, Nu știu, cine la întreb și eu. guvern? Întreb pentru că eu n-am fost Domnul politician. Arafat, Logica că dumneavoastră, dânsul da. e cu organizarea. Dar mi se Când pare... s-a întâmplat cu cele 2 rachete, apropo de Zelenski și apropo de cealaltă teză, pe care și eu o văd deschisă. S-a deschis o portiță mică, e adevărat, dar există această posibilitate. Când a fost povestea cu cele 2 rachete care au ajuns în Polonia,
Eu am analizat-o și militar și informativ și am ajuns la o concluzie de vreme, că rachetele au fost trase de Ucraina. Am fost la emisiune la TV, cred că la Realitatea la Botin, și am evitat subiectul, că e sensibil în România. Dacă spui adevărul, ești putinist, adică numai dacă minți ești adevărat. Până când a spus Obama. Nu, dacă spui adevărul, ești altceva, dar nu ești tu. Și am zis la final, domnule, eu cred că trebuie să luăm în serios și următoarea ipoteză de lucru, exact în contextul ăsta, vă citesc contextual. Să luăm în calcul și ipoteza de lucru, cum că Ucraina racheta a fost trasă de Ucraina, luând în considerare următoare, domnule, a sărit pe mine Vișan cu Putin, cu... Doamne, Dumnezeu nu doarme și imediat la 3 ore au apărut informațiile oficiale, că racheta a fost trasă de Ucraina. Da? Bă, Ucraina... Dar ăsta micul nu recunoștea Zelenski, nici după ce au apărut informațiile astea. Păi nici când a zis Biden. Sigur că tăcerea Poloniei, tăcerea Americii, ne spunea clar că e acolo... Eu eram în America, vă spun că America, tot timpul s-a știut clar în America că au fost trase, a spus și Biden, a spus toți, a pus și secretarul apărării. Monitorizat acolo, s-a știut clar de unde s-a tras în momentul în care a plecat racheta acolo. Eu m-am uitat și pe S-300, ăla. Rușii nu mai au în dotare S-300. S-400, mi se pare. Da, S-300 au fost rachete care au rămas în Ucraina, fabricam și noi pe undeva pe lângă Ploiești. Da? S-300-ul ăsta, da? Și au sărit pe mine. A doua zi, sigur că, dar nimeni n-a mai comentat a doua zi subiectul altfel. Au început să-l schimbe, să spună, să-i găsească justificări. Da, domnule, dacă te împușcă, îi găsești o justificare că te-a împușcat mai blând. Dar istoria trece și timpul trece. Războiul ăsta se va închide și el, într-un fel sau altul. Și întrebarea este pentru politicul din România. Există un scenariu, că sunt mai multe scenarii la chestia asta. Poate că rușii câștigă, poate că da, poate că nu, poate că se împacă ei și... Am eu un scenariu, domnul Marin. Spuneți. 2024. Da. Un partid suveranist serios care se schimbe, să spulbere tot ce pe zona politică din România. Asta e un scenariu care trebuie să se întâmple în 2024, pentru că altfel țara asta se sufocă la propriu. Dacă rămânem în continuare cu Ciolacu, cu Iohannis, cu Ciucă, să se schimbe între ei pe funcții, cu Popescu și toți a serviții ăștia, slugile trădătoare pe care le avem astăzi. Și există un mesaj pozitiv, există, doamnă și domnul Coarne, există soluții. Există soluții și pentru finanțare, există soluții și pentru utilități, există, știți că am mai discutat și data trecută, există soluții care se pot aplica mâine, v-am spus la bănci. Există acele soluții cu răscumpărarea utilităților, instantaneu. Am soluții și pe energie, pe mix energetic, încearcă acum să facă soluția asta cu mix energetic de la 1 ianuarie 2022, pe care l-am spus la 1 ianuarie 2021 și aveam atunci 7.000 de MW pe care puteam să-i mixăm într-un coș și ieșeam cu preț mediu. Păi exact ce a spus dumneavoastră, că sunteți economist, ați intuit perfect. Dacă eu produc energie electrică cu 20 de euro MWh, da? Îl scot în piață cu 30, eu, stat român, producător, iar consumatorul final, care sunt eu îl cumpăr cu 800 de euro megavatul. Păi de la 30 de euro la 800, cine facturează suma asta? Cine facturează? Că uitați-vă și la compensare. Compensăm, dar diferența o plătim tot noi din buget. Și atunci o să apară cineva care o să vă spună, domnul Coarnă, nu înțelegeți dumneavoastră că e cu cogena. Exact ca și domnul Vasilescu, care când l-a întrebat de ce e dobânda de 3 ori mai mare în România decât în orice țară UE, a spus, domne, nu înțelegeți, domne. Aici sunt alte mecanisme de intermediere, care e mai mică în România. Explicații de genul ăsta le-am văzut. Planul de urgență ce? Afară cu toții. Nu poți să-i dai pe toți afară, trebuie să-i dai ușor, ușor. Dar foarte pozițiile sunt câteva poziții cheie, domnul Coarnă. Partea de utilități. Dacă pozițiile alea cheie sunt ocupate de niște oameni care chiar habar n-au despre ce vorba în propoziție și de ce s-au născut ei. Asta spuneam eu că trebuie să-i schimbăm, că altfel nu putem, ne sufocăm. Oamenii ăștia ne sufocă la propriu. Pentru că nu au, dacă îmi dați voie să spun o chestie, nu e domnul profesor aici, pentru că oamenii ăia, eu am o întrebare pragmatică când vine cineva, întreb tu ce meserie ai? Și zic, poți să-mi dai o chestie clară și unii vin și, domnule, zic, eu am terminat facultatea afară, zic, ce ai făcut? Zice, politici publice. Zic, serios? Zic, extraordinar. Și știi și să faci tu? Zic, știi să scrii linii de cod, știi să strângi șurubul, știi ceva concret? Nu, domne, că viața... Că... Problema, cred că, a politicului e că a apărut, și aici contraziceți-mă, domnul Coarne, o serie de oameni care nu au nicio meserie. N-au apărut, au fost... Și nici n-au avut vreo meserie. S-ar putea să nici s-au avut, nu? Greșeală. Marcel Ciolacu n-a lucrat nimic până la 37 de ani. Dacă te uiți în trecutul lui, nu e nimic. N-a văzut și el o balanță, un bilanț, o chestie de genul ăsta. Am dat că el al doilea om în stat, al treilea om în stat. Mai avem 2 minute din emisiune.
Eu vă mulțumesc foarte mult pentru prezență și sper să ne mai onorați cu drag, oricând prezența. facem subiectele de acum dinainte, că vreau am să primit puneți- foarte multe mesaje, să știți. Oamenii s-au uitat la emisiunea asta. Eu văd după mesajele pe care le-am primit, că de aia stau cu telefonul. Păi da, pentru că primesc informația pe care nimeni Exact. altcineva Și nu atunci o dă oamenii, și cine le poate da aia decât- înseamnă că avem public pe care l-am câștigat prin tematica abordată. Adică oamenii simt nevoia să privească și să înțeleagă niște mecanisme. Pentru că nimeni nu le spune, domnul deputat, ei nu sunt informați și poate că le dați așa și un pic de energie și un pic de speranță și dumneavoastră le-ați Și eu am explicat nevoie- că sunt și eu am și nevoie de soluții, există sunt soluții și adică soluții nu trebuie rapide, să ne da, gândim că bineînțeles. gata, o să cadă toată România pe noi. Haideți să vă explic și ceva. nu mai Noi avem ce avem să și facem. problema identificată și soluția pe care trebuie să o aplicăm. Nu există problemă fără soluție. Fără soluție, Nu exact. există, mai ales Exact. în zona asta energetică. Mai avem 30 de secunde. Doamnelor și domnilor, aceasta a fost emisiunea din această seară. O să ne reîntâlnim luni și marți, săptămâna viitoare, de la ora 19 la ora 21. Îmi cer scuze că am fost atât de răcită și n-am fost chiar pe fază. Vine ziua națională, o să vă urez ceva. Dragi români, găsiți-vă și raspinării, ați pierdut-o de 33 de ani. La revedere!